Microfonul. Microfonul, ce face microfonul? Bine. E și el bine, doar că e în pauză, gen. Bună ziua, ce face? Știu. Știu că nu mă aud. No, da. Nu vorbim. Ce s-a întâmplat până acum pe Discord o să rămână istorie. Vă salut! Așa e când stai cu Jax în casă. Nu a fost vina nimănui că s-a întârziat. Am căzut de comun acord cu fetele să începem, să, decât să avem probleme pe parcursul streamului, să avem, să fim aici, să ne facem tot ce avem de făcut și după aia să pornim. Ca să nu stați voi să vedeți cum ne așezăm noi camerele pe Discord. Oricum a fost circ total, am râs de amă nebun. Vă salut! Hai, noroc! Încep să preiei din obiceiuri. Nu este adevărat, te rog frumos. Nu este adevărat. Nu este adevărat. Nu vreau să aud așa ceva. Deci eu nici nu vreau să aud. Știu că, cred că mă văd puțin prost, nu? Voi aici ce vedeți este telefonul meu, da? Deci voi ce vedeți pe ecran în acest moment este telefonul meu. Ia asta să pun eu, că la mine aici nu vrea să pornească, asta nu știu ce are. Alo! Ah, perfect! Gata! Salut! Bun! Ce faceți voi în această minunată zi de gaming maraton? Că noi avem iar un gaming maraton. Ce bine că nu trebuie să-mi folosesc mouse-ul în această zi, pentru că am doar piese de Lego pe mousepad în acest moment. Sunt full de piese de Lego pentru că am meșteresc mult. De obicei, menița iscusița. Să știți că astăzi nu am apucat să mă uit foarte mult, m-am uitat puțin la românul, nu știu dacă a câștigat, dar cred că a câștigat, că rămăsese în finală cu Ganicus. A fost super mișto, cel puțin din ce am apucat eu să văd așa pe fugă, că eu n-am fost acasă, să văd Road to Glory între streameri. A fost super interesant, chiar a fost super interesant. Mi s-a părut foarte tare și mie conceptul ăsta de competiție așa între streameri la mai multe jocuri, că... Adică... E amuzant, asta e toată situația, este amuzant. Bună seara, bună seara, Găbițu. Stați așa că eu încă mă uit în chat-ul din studio în loc să mă uit în chat-ul din... după monitorul ăsta mare de aici. Și noi în acest moment, ca să vă spun exact ce avem de făcut astăzi, eu o să mă joc Among Us, o să le pun imediat și pe fete, că o să ne vedem la și 15, așa o să ne vedem cu ele, o să le vedeți pe toate pe... ecran, că o să avem toate web-urile, da? Aoleo, ce s-a întâmplat aici? Aoleo. Salutare, Ride by Jaxi. Vă salut. Așa, haideți că ați venit bine ca să vă explic. Deci fiți atenți. O să ne jucăm Among Us de pe telefon, da? Deci voi ce vedeți în acest moment este telefonul meu, ce vedeți voi pe ecran. În spatele web-ului meu este telefonul, da? Pe fundal e telefonul. O să ne jucăm Among Us pe telefon, nu o să rămână web-ul atât de mare, nu vă speriați, nu vă impacientați, o să-l fac mai mic. Și o să ne jucăm alături de fetele pe care o să le vedeți imediat în câteva minute pe ecran. Și fata care câștigă de cele mai multe ori ca impostor o să primească pentru comunitatea ei să dea giveaway un Galaxy S23 Ultra și... o pereche de bazuri, dar încă nu știu exact ce bazuri sau căști, nu știu exact ce căști se dau. Vă salut pe toți, bine ați venit, puiilor! Salut, ce faceți? Salut! Bună! Nu te ieși frumii! Tocmai s-au alăturat Jaxi TV și spectatorii săi, salută-i! Bună! Bună, Jaxi TV și spectatorii săi! Cum e asta, mă, cum e asta? E tare rău. Așa, asta odată. Și doi la mână, o să vedeți la mine în pin message, o să vedeți că dacă vă achiziționați orice... acum mi-a apărut și mie mesajul fixat. Orice produs din seria S23, o să primiți 4 luni de YouTube premium gratuit. Mulțumesc frumos că vă abonați, să știți că nu o să se vadă pe ecran, că nu am alertele puse pe șenele astea, dar... eu apreciez și sunteți în sufletul meu și o să vă citesc de aici, asta că așa că o să vă citesc din dashboard. Vă mulțumesc și vă salut pe toți, Cristi, Bloodhunter War, Dani Beck, Matei, Roberto Poleac sau Poleac, drăgă, naughty. Nu, dacă fata care câștigă dintre noi, o să îl dea pe Instagram, se face giveaway-ul. Deci n-are nicio importanță cine câștigă, că voi o să vedeți aici la mine pe stream cine câștigă. Salut! Ce faci?
E destul de rău camera aici. Da, iubire, e din OBS dată. Păi, da, iubire, că... Adică am făcut așa ca să nu am lag. Am făcut eu o șustă ca asta. Am văzut, am văzut că am intrat băieții. Vă salut pe toți, bine ați venit. Puii mei, salut. Dacă apare Source 2, nu știu mă, noi ne jucăm Among Us acum. Lasă-mă cu Source 2-ul. Că voi vă dăm telefoane, vă dăm căști, vă dăm dalea și voi vreți Source 2, lasă Source 2-ul. Seamănă cu Jaxi TV băiatul ăla, seamănă un pic așa. E frumos tare băiatul ăla de acolo, e frumos tare. Și am noroc să fie, să fie cu mine băiatul ăla de acolo frumos. De când l-am mai văzut pe Gogoșar, de când, de acum 5 minute, de când a fost și el live. Yo, yo, what's up, Avenger? Among Us for life? Vai, doamne. Eu mă distrez super mult la Among Us. Mie-mi place Among Us-ul de mor. Adică, important, ce este important astăzi este că voi o să câștigați oricum. Adică voi vă puteți înscrie oricum. Oricare dintre noi ar câștiga. Adică nu, nu e nimic pentru noi, este totul pentru comunitate. Voi sunteți principale aici în ce facem noi astăzi, cu ajutorul celor de la Samsung și în cadrul Gaming Marathon. Voi sunteți primordiali. Pentru voi sunt aceste premii. Noi practic ne jucăm pentru că, nu știu, e amuzant să ne jucăm asta, în primul rând că suntem 10 femei și probabil o să fie content pentru voi, că suntem 10 femei care ne jucăm. Și o să le vedeți imediat și pe fetele cu care o să mă joc, o să apară pe ecran imediat. Nu știu dacă... Nu s-au dat de pe mut, nu? Nu s-au dat de pe mut. Mamă, deci credeți-mă, deci dacă vedeți ce văd eu acum în Discord, eu în Discord văd 9, cu mine 10 femei care sunt așa. Și fiecare vorbește cu chat-ul ei. Ui, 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 ui. Toată lumea... Toată lumea e pe treaba ei, efectiv, toată lumea e pe treaba ei. Zici că vorbim prin semne, ne facem de-alea, fua, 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 ca Naruto. Vai, doamne, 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 da, e foarte amuzant, e foarte amuzant. Chiar e foarte amuzant. Bun, așa că la sfârșitul acestei zile, la sfârșitul acestui live stream, una dintre noi o să dea pe Instagram un Samsung Galaxy S23 Ultra și... o pereche de căști, așa că voi tot ce trebuie să faceți este să fiți alături de noi, să stați alături de noi și să râdeți cu noi, să râdeți de noi, să râdeți cum vreți voi. Și nu uitați să verificați și în descriere, pentru că am pus acolo niște informații, stați, auleu, ce-am făcut, doamne? Am pus acolo niște informații bune pentru voi, cum ar fi biletele la Bucharest Gaming Week, o să le găsiți acolo, care are loc pe 14 și 15 octombrie la Palatul Parlamentului, aveți bilete Early Bird, aveți și linkul care vă duce către site-ul celor de la Samsung, unde este oferta cu cele 4 luni de YouTube Premium, și aveți și cardul acela de la George Young, și cam atât, aveți totul în descriere, aveți în pin message, noi tot ce trebuie să facem este să ne jucăm, nu? Să o dăm? Ei, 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 n-avea darea! Gata. Dați așa că dacă mi iese cablul ăsta de aici, dacă mi iese asta din placa de captură din telefon, nu o să se mai întâmple, nu o să se mai... Let's go! Ce tare! Ce tare! Mamă, de-abia aștept să ne jucăm. Eu încă le aștept pe fete să se dea de pe mut. Așa că o să mai vorbim și noi, dacă pot. Vezi că nu merge link-ul cu biletele la Bucharest Gaming Week? Ei, cum să nu meargă? Hai să verificăm, nu? Zic, dacă tot ai zis, să verificăm, să vedem dacă merg sau nu. Nia. Something's wrong here. Aoleu. Ai dreptate. Ai dreptate. Chiar ai dreptate, îți mulțumesc foarte mult. Da, exact, Alex. E de la emoticonul ăla, cred. Ia să vedem dacă e de la emoticonul ăla, dacă are Gianni dreptate. L-am șters, nici nu-l mai... Ia încercat să dați acum click pe link-ul din descriere, dar stați așa să se updateze asta. Ia să vedem. E da, acum merge. E da, acum merge, da, ți-a avut dreptate. Am zis să pun și eu de-astea drăguțe aici, să nu... Ah, ok, hai că fetele s-au dat de pe defun. Imediat
Imediat mă dau și eu, stați un pic, că nu o să mă mai vedeți o secundă. Gata, asta că ne arată Antonio seama. Deci, avem mai mulți, mai multe feluri de ochi, depinde de... Ne face cu mânuță. Mai multe feluri de ochi? Da. What? Deci avem o dată ochelarii ăștia. De ce ți-ai așa ceva lângă circulator, Antonia? Ăștia. Ia să vedem. Oh, da. Avem și un ăștia. Look at. No. Ăștia sunt cei mai tari, nu? Ăștia e... Așa jucăm, așa jucăm. Am niște ochelari cu care Adri nu s-ar prinde dacă sunt impostor, că Adri mă cunoaște mai bine decât mă cunosc eu uneori. Câte fete? Câte fete? Atunci nu m-aș prinde, Antonia. Nu m-aș prinde. Dar astăzi câte fete? Câte fete? Numărați voi câte fete sunt în acest moment pe ecran. Și nu sunt 6. În viața mea n-am mai văzut atâtea femei cum e asta. Uite pisica! Uai, a venit pisica! Uite! Da, îi place să fie în centru atenției după cum se vede. Da, chiar îi place. A mea nu face asta. Dar și eu am 2 și numai ea face asta. El nu face asta. Dacă când eram mică, făcea așa? Măi, ce drăguțe, cum stai așa, să o iubești. O scumpiță. Oare ridici, ne aude sau nu? Oh, bună, Alexa, care erau să iubioare. Da, vă aud. Nu ești pe mult, nu ești pe mult. Stam cu chat-ul, întrebam dacă vă aud. Tot merge bine. Eu credeam că ridici vorbește cu noi acum și săraca dădea din mâine așa și noi n-auzeam nimic. Gata? N-am mai făcut stream cu atâtea webcam-uri cu oh my god, aveam emoții că eu n-am emoții că sunteți voi frumoase și dacă zic eu vreo prostie sau ceva sau nu joc bine, nici nu contează, vă vedeți voi aici, e ok. Gata, suntem pregătite să-i dăm așa o rundă de încălzire. Auzi, și aici un bea la mine în chat, am aterizat în paradis, am avut accident. Dăm rundă de încălzire. Ce să faci acum? Sperăm că așa să arate raiul, nu? Pentru voi băieții. Hai să ne hotărâm ce se tăpune, nu? Da, cred că asta ar fi important. Și numerele, da, vedem. Vorba Adrianei. Da. 4! Nu putem să luăm în ordine? 1. Nu luăm în ordine. Ce mă gândeam să luăm în ordine ca să-i chemăm ușor? Da. Arată web-urile la fel la toate? Nu știu. Cred că da, teoretic așa cine ar trebui. Prima? Cine e prima la voi? Tu! Ok, Adri number one. Ultima e Tris. Tris, da. Și la mine tot Tris. Da, și la mine Tris. Ok, atunci okay. Că putem să facem așa 1, 2, 3, 4, 5, 6 și oh, mai departe de la 1 deci până la 10. Deci eu sunt 3. Da. Hai, care-i okay, treaba? Ce-i cu numărul ăsta? E num- nu știu dacă ați apucat să povestiți chat-ului, dar astăzi avem un premiu special din partea Samsung. Practic o să avem o câștigătoare la final de stream, cea care pică de cele mai multe ori impostor și are și cele mai multe win-uri ca și impostoare. O să primească din partea Samsung un telefon și o pereche de căști pe care să le dea ulterior giveaway comunității. Ideea este că m-am gândit că dacă o să fie egalitate între anumite impostoare, fiecare să aibă câte un număr și apoi pur și simplu să decidem cu numărul respectiv pe un site. Cine? Ah, gari. Da. Yes. Pentru că astfel probabil trebuie să ne jucăm până mâine. Și hai să ne jucăm până mâine. Nu știu dacă s-ar supăra cineva. Nu știu dacă s-ar supăra cineva dacă ne-am jucat până mâine, da. No. Adică eu sunt top, dacă vreți până la 6 dimineața. Putem să-i dăm Among Us până la 6 dimineața. Facem o prelungire. Punem și clipuri pe YouTube. Okay. În formatul ăsta, da, cred că ar prinde. Da. Mai mult ca sigur. Bine, sunt de acord, Devol. E foarte frumos. Oh, vai. Ai. Deci eu intrăm pe... Gata? Da, parcă va trebui ca cineva să ne facă lobby-ul. Telefoane frumoase aveți, fetele. Am văzut undeva. Nu cred, avem toate același telefon. Wow. Măi, ce tare. Oh my god, ce coincidență. Lucruri avem. Nu te așteptai la asta. E telefon de gameriță ăsta. Da. Da. Chiar da. Cine face lobby-ul? Șefa Adri. Adri number one. Șefa noastră tuturor. Desigur. Mai a întrebat cineva de ce sunteți numai fete? Pentru că este girl power. Ce ar trebui să fim? Yeah. Cu gașca de fete ne-am întâlnit.
cred că ar fi ok să pui codul în chatul nostru. Da, da, da. Da. Ai, eu așteptam să-mi le spui. Nu. Chatul nostru, okay. Cum ajungi pe chatul nostru? Deci îmi apare aici la filtre, îmi apare să selectez începător, casual, serios, expert. Hai că... Deci... Hai că expert, da. Da, da, păi e casual, că poate, ne jucăm așa de fun. Poate trimite cineva codul pe mail, vă rog, atunci cum să accesezi Discord. N-ai dat, n-ai dat pop-out? Nu. Nici eu n-am dat pop-out. Uf. Ai găsit? Nu, no, Andrei, ok. Mă scuzați, chat, acum. Gata. Dispar web-urile. L-am aici, l-am aici. Stați, cum se numea mapa aceea clasică? E Skeld? Skeld, da, da, da. Ok, mă las de aici. 2 impostori și 10 playeri. Ok, să fim 2 impostori. Să fim 2? Mamă. Eu? A, Redișe live pe TikTok, chat. Întreabă statul meu dacă ești live și nu știam. Da, eu fac da, live e. pe TikTok acum. A, deci de-aia voi tu codul pe mail. Da, nu știam. Da, da, e ok. E ok că vă chatul de pe Discord dacă puneți aici. Păi, stați așa. Ba nu, nu-l văd. Ultimul mesaj de acum. Stai. Dacă o să fim, Adri, dacă o să fim 2 impostori și câștigă ambele fete rămase în viață și rămânem amândouă în viață. Da. Păi... Se pune punct, punct. Se punct, pune punct, da. Punct, da, da. Ah, ok. Pentru că okay. Nu știu care șansele să mai picați din nou, iar voi două. Problema este că nu și cine ține... Cine ține scorul? Păi cred că îl ținem fiecare pentru noi, sau? Da, fiecare pentru noi. Fiecare o să știm câte puncte. Da. Ok. Am o problemă. Exact. Poate să mai încerce cineva în timpul ăsta să facă room? Pentru că noi ne mă tot de afară. Da. Ok. Și poate reușim una dintre noi. Deci casual. Da, casual, prima mapă, 2 impostori. Skeld. Classic, 2 impostori, 10 playeri. Confirm. Nu sunt logată. User is not logged in. Cannot. Da, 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 și la mine la fel. Da, sunt logată. Am făcut eu. Oh, nu se vede pe stream. Aaaa! Facem altul. Puneți web-ul jos acolo să nu se vadă. Gata. Cred că așa ar trebui să fie și la mine web-ul pus, nu? Da, așa este. Acum chiar sunt curioasă de ce nu funcționează. Eu m-am logat. Sună pe fix să-i da codul. Băi, ce tare că redișe live pe TikTok. E foarte... Oh. De ce mi se vede asta aici? Hello! Bine, acum intrăm. Păi uitați-vă ce am făcut. Intrăm la online. Uitați-vă ce am făcut, pe ce n-am dat. Gata. Code. Wait, o să vadă când scriu codul? Ah, nu, n-o să vadă când scriu codul. Code. Do not find the game you're looking for. Vedeți pe ce regiune este, dacă Antonia a făcut pe Europa sau pe America. Dar chiar că ce-i făcut? Pe Europa, Tris cu Miau și Ana sunt. But not fine, nici la mine. Ah, stai că la mine e North America, da. Vedeți să nu fiți voi pe North America. La mine zice că nu sunt gata. Ah, da, chiar. Și la mine la fel. Da, și, mă îmbrac frumos. Și la mine la fel, dar nu înțeleg de ce îmi zice că nu sunt logată. Am intrat! De ce mă cheamă... Wait. Ne trolezi. Account. Manage account. Îți arătă după mici asta, Red. Sau să ies și să schimb și să intru. Am timp să ies? Wow, a mers. Eu sunt la roșu, guys. Păi, am dat de pe North America pe Europe. Gen, asta am făcut. Mă, gen, dar legit. Public fight game, user is not logged in. User is not logged in. Deși ție zice la fel, Adri? Da, da. Why? Nu știu că eu sunt. Și la mine asemenea, aceeași chestie. Eu am numele pus, dar nu mi s-a luat numele. Manage deci account. Europa. Nu știu de voi, dar eu am 2000 ping. Și eu. Probabil pentru că nu ești pe... Alo! Friend list. Da, user needs not logged in. Merge. Wow. Ok. Redis, dacă vrei, poți hai să încercăm ceva. Numele până intră fetele. Bine. În meniul principal, în partea stângă, e acolo un fel de account. Buletin.
Oh, da, change name. Și, da. Ah, pierdut buletin. Nu mai știu, nu mai de, știu unde de unde vin. Nu mai știu cine sunt. Să cânte okay. Cine are voce. Eu okay, chiar am ajuns pe la 6000 ping. Păi și stai așa, dacă îmi schimb numele, teoretic ar trebui să mă lase? Că deja l-aveam schimbat. Ajutor, Doamne. Yeah. Ba da, imediat vedeți și voi jocul, dar... Gata, și pe mine m-a băgat. Adică încearcă să, să dai pe account imediat și după aia să dai gen prin ăla care îți apare acolo și după aia să te loghezi ori cu Google Play, ori cu Steam. Gata. Dar nu mi-l deschide. Stați așa, că trebuie să mă loghez și eu cu Steam, că încă nu n-a început jocul, n-a început jocul. Calmați-vă două secunde, imediat. Poți să-mi dai buletinul tău că nu se prinde nici. Cine este Otter Sweat? Eu. Oh my god. Eu sunt. Te-ai speriat. Un pic. Ok. Dar parcă mi-e o leacă lene să schimb. Ar trebui să schimb totuși. Unde trebuie să schimb ăsta? Probabil. Să ieși și să schimb din nou, gen de la account, cred. Ok. Hey. Adică... Unable to load notifications, mai ia la mișto. Utter Sweat left the game. Băi, n-avea de-alea. Bă, deci nu mă lasă să mă... Ce tare e Among Us pe telefon. Să intru, pentru că zice că nu sunt logată. Aveți vreo idee ce ar trebui să fac? Pe telefon? Nu Among Us. Oricum n-am jucat Among Us, punct. Am jucat doar de vreo 2-3 ori. Drăguție. Uite, Adriana, amândouă suntem roz. Roz diferit, dar roz. Să-mi pun și eu cocevița. E floricica. Inimioară. Ce drăguț. Ok, a reușit toată lumea să intre? Da, tu ai reușit? Nu cred, că suntem 8 din 10. Ok, mai sunt eu cu încă cineva. Le-ați arătat jocul sau încă sunteți pe... Eu imediat și eu încerc, da. Eu le-am arătat și codul, dar ei mei sunt cumiți. Eu nu o să încerc. Ce trist, ieși afară, gata. Ok, teoretic acum. Ok. Confirm. Ia să vedem. O să-mi închid jocul, please. Vedem dacă merge, deși... User is not login. No, deci mai ia la mișto, nu? Help me. Încercăm, încercăm. Da? Oh, ok. Încercăm acum. Finally, am reușit. Gata, am reușit. Stați așa, puilor. Gata, mă. Și acum o să-mi fac eu web-ul ăsta și mai mic aici și așa, ca să mă văd eu foarte, foarte puțin așa. Ia uitați ce bine. Ce plămân pe aleca. Să nu vă aud. Să nu vă aud. O fete, prima dată când văd așa ceva, suntem 10. Suntem 10. 10 fete. 10 fete cu cuiete. Și uite, așa ne mișcăm. Dar nu vreau să fiu potrocalie. Stai să vedem. O să fiu... Cristianul ăsta, că e superb. Fetele voi aveți, sunet la joc. Și la mine se mai interupe uneori, cândva. Eu nu-l aud deloc. Nici eu. Încearcă să te plimbi puțin mai mult, că o să auzi, gen, la un moment dat. Dar trebuie să te plimbi ceva. Nici nu contează să
Nu, nu am green screen. Măi, nu mă pot. Nu, absolut. M-am logat pe Steam și m-a dat afară de pe Steam din nou. Fii atentă, Adri, încearcă să te conectezi cu Google-ul, pentru că eu așa am făcut și mie mi-a mers. A, înțeles, a mers cu Google-ul. Da, încearcă cu Google-ul, că și am încercat. Și eu am încercat cu Steam în prima dată și nu a mers și aparent cu Google-ul. Ok, deci asta e problema. Dar cred că nu merge sunetul, că-s pe Do Not Disturb. Că văd că tot e pus pe mute. Vikingu. Mă fac viking. Așa. Nu, mă-mi pun o inimioară. Și n-am animăluțe. Mamă, nimic. Ia să vedem, mi-am activat Mira Cosmic Cube ăsta, ca să facem și noi skin-uri. Cine, eu și Costin? Da, avem două camere. El camera lui, eu camera mea. Fiecare cu camera lui. Să știți că voi o să aveți acum treaba voastră să vă uitați la noi cum ne jucăm. Vă văd. Ce? Ce iubire. Ce-i mă, iubirea mea? Hai să lăsăm fetele full, să se vadă fetele full. Până reușește și Adri să se conecteze, ca să poată intra, trebuie să se conecteze. Cred că am o problemă cu OBS-ul și cu Samsung. O secundă. Ce PUBG, Young? Aici nu ne jucăm PUBG, aici ne jucăm Among Us, Young. Bună, Jaxi, te ador, vai, mi-e rău, Belzar. Stop it. Please, stop it. Nu e cu roluri, pentru că e pe telefon și nu cred că putem să ne jucăm fetele. Odat. Da. Da. Deci, voi da. Sunteți pe Do Not Disturb și aveți sunet la joc? Da. Și eu. Da. Cum? Eu m-am dat de pe Do Not Disturb și îmi funcționează. Păi aia e. Și după aia, dacă vin mesaje, ce facem? Îți voi răspunde atunci. Aia e? Nu, asta să rămână. Da, și zici cineva pe chat, ce poți să primești? Am nevoie de un foarte mare ajutor. Mi-a dat afară! Am zis că pe mult timp. Cum închideți aplicația? Că nu pot să închid aplicația. Ce aplicație? Gen, aplicația de tot, Among Us-ul. Din telefon sau din... Da, din telefon. Păi da, pur și simplu o închizi, când e full screen, tragi de bara aia și... De jos. Cu telefonul de escape. Eu bar jos. Nope. Sau sus. Gen, da, depinde cum ai tele. Da, nu, e jos, cred. Nu. La mine e sus. Gen, dau așa un swipe în sus și îmi arată chestia aia cu timp, baterie. A, păi da, da, e de jos. Mă rog, ai înțeles, Carina. Eu am înțeles, ai înțeles. Da. Dai swipe în sus, dar ea e jos. Da, bine, teoretic la cum ținem noi telefonul acum e în dreapta. Okay. Da, exact. Nu. Eu vreau să închid aplicația, dar dacă trag gen în dreapta, nu pot să o închid. Vreau doar să închid aplicația, pur și simplu. Păi ieși din ea și după închide... Sau nu poți să ieși? După ce închid din ea? Nu, am putut să ies din ea, dar vreau acum să o închid de tot. Și nu merge, gen... nu merge da, să le selectezi pe toate? Da, adică exact. Acolo... Da, exact. Nu vreau să dau restart la telefon. Gen, nu merge să dai slide de jos în sus? Ca asta să zic că nu merge, stai de jos în sus și nu-mi deschide asta. Please. Bună! In Jaxi we trust! Deci puii mei frumoși, nu vă impacientați. Pentru că m-am logat. Totul este sub control. Dar trebuie să ies din nou și să intru în joc pe telefon. Da. Asta trebuie să fac. Da. Cum închid jocul? Ok, setări. Ale telefonului. Ok, o secundă. Settings, așa. Lupă, Among Us. Intri. Lupă, Among Us. Ok. Dar și jos, în partea de jos, scrie Force Stop. Pentru 5 euro cu tot cu taxe. Te salut și mult respect, salută și pe Jaxi Spor la joacă. Mulțumesc frumos, Fate. Mersi mult de tot, doar că nu se vede, îmi pare rău. Da.
Maxim se transformă în live DCS. Nu se transformă în live DCS, că noi trebuie să ne jucăm pe telefoane, că noi avem de dat un telefon. Vouă vi-l dăm. Că mi-au luat-o și returile astea razna pe aici. Stop. Let's go. De acolo. Dragii noștri, nu vă patentați că se începe jocul. Îl fac acum. Ok. Acum sunt logată. Nu, este să intru în live DCS. Nu fiți tâncotaș. Faceți 300 de like-uri, sunteți de treabă? Sunteți de treabă, oricum ați fost mega de treabă și sunteți în continuare mega de treabă, n-am ce să vă mai zic, sunteți prea, prea frumoși. Doar că cu litere mari, scuze. Da, nu contează că vă cum prea frumoși și prea, prea drăgăstoși. Pe cuvântul meu, donare iubire, n-am văzut așa oameni de treabă ce am avut eu. În timp ce tastam, am zis codul cu voce tare, dar doar primele 4 litere doar. Ok, am intrat, sunt aici. Let's go. Gata. Cred că așteptăm să intrăm toate și după aia putem să actăm codul. Deci no! Acum merge, da? De vreo 5 ori. Cine mi-a luat culoarea? Ce culoare aveai? Roșu, cum? Dim limb? Te-a luat culoare. Dim limb. Păi așa scrie. Ok, ce este Dim limb? Hai, dar cine e? Cred că e Adri, că n-are nume. Oh, God. Adri, trebuie să ieși din lobby și să te duci la account. Nu mai ies din lobby niciodată. Păi te cheamă din limb, Adri. Da, poți să iei înapoi. Ce drăguț. Wow. Din limb. Ready? Nu mai îmi schimb numele. Da, oh, cred că oh suntem din ready. Din limb, oh God. Așa, ready. Dar stai, ați făcut setările de joc sau? Da, ar trebui să fie ok, cred. Păi nu știu, păi depinde cât e. Păi avem 0 din 0 la roluri. Păi n-avem roluri, oh, nu? Noi n-avem roluri. A, da, stai. Sunt doi impostori și restul crewmates. Astea sunt rolurile, dar alea se fac la început când selectez lobby-ul. Da, super. Dar pune și... visual tasks off. Da, exact. Da, și alea cu voturile să fie anonime, nu? Aia nu, da, mi se pare că apare beef dacă le lași, e mai fun. Păi da, e mai fun dacă ne certăm. I mean... visual task, adică să și la crewmate vision ar trebui să mai fie scăzută viziunea, cred. Păi și... Să știți că nu cred că mai pot să schimb acum. De fapt, mi-a părut atâtea setări precum pe calculator. Ba da, poți da, poți. Du-te și apasă la calculatorul ăla. Da. Du-te la laptop, calculatorul mic. De pe masă. Ok. Deci, impostor 2. Eu zic că ne testează acum, vede care știe mai multe despre joc. Da, care e profesionist. Cât avem aici? Timp de vizită? Da. Acum ne jucăm Among Us direct. Mamă, încă 2 like-uri și facem 500. 2-3 minute? Oulu! Nu cred că e prea mult. Nu știu. Bă, sub, mă! Tare și-a păsat, mă! Păi eu nu sunt așa, 20 la voting time și era 20 la este discussion. Este Adri care nu și-a pus numele. Ah, ok, că avem voting, da. Stai, tu mai poți Antonia. Să mai faci? Antonia? Da. Scoate visual tasks. Scoate visual tasks. Ce-i aia? Adică cât lasă că te... Așa ca să... De exemplu, ești la Medbay și atunci ai scan-ul ăla și-l vezi. Să vedeți tot ce se întâmplă. Doamne, ce ciudat este să pe telefon Among Us. Dar e foarte tare. E foarte tare că probabil o să ne... Mamă, dar ce viteză mică avem acum. Și la Chromate Vision pune 0.75. Bă, dar uite cum mergem acum, ne prinde impostorul, ne ia de la 2 km. Mergem prea încet, cred că ar trebui să dai puțin mai tare viteza aia. Murim, uite cum mergem. Mergem în slow motion. Kill-urile odată la cât timp? Și 30 de secunde. Nu punem mai multe task-uri ca să dureze mai da, mult. Da, 30. 30 de secunde la default de kill-uri. Păi, am putea să punem 2-1-1. Vreți așa la task-uri? Da, merge. Da, e ok. Păi putem să lăsăm 2-1-2. Că sunt short. Sau 2-1-2. O să murim repede. Gata. O să murim repede. Și mersul, cred că ar trebui să mai faci ceva la el, Antonia, doar să avem un pic de viteză mai mare, că e groaznic. Așa? Da. Mă, mamă, ce cred că... fug! Wow! Mamă, Speedy Gonzales! Nu e ala că cam mult acum? Ok, așa? Acum da, acum merge, acum e perfect. Ok. Suam, ne aveam nitro. Kill cooldown 20 de secunde? 30.
Ok. Gata? Ok. Și discussion, vote time și discussion time alea, ca să nu stăm prea mult la discussion, până putem să votăm, că dacă e ceva clar, știi ce zic? Mm-hmm. A fost 15. Așa? 15? Scuze-mi, a intrat o alertă, mi-a sărit. Și cred că atât. Și voting time-ul cât? Voting time 60? Sau 40? 60? Ideea e că dacă votăm toate oricum... 60. 60. Bine. Gata. Bun, gata. Deci toată lumea ochii în telefon, nimeni în chat, ați înțeles? Nu ne luăm spoilere. La revedere. Doamne ajută. La revedere. Am pus voturi anonime. Hai. Aolo. Mi s-a blocat? Nu mi s-a blocat, nu? Ia oare se vede? De ce nu se vede? Ajutor! S-a blocat. Ați așa. Mai. De ce s-a blocat? Mamă, ce productive sunteți! Cum ați putut să fiți așa rapide? Deci deja? Măi, deci mie nu mi se vede surprins. Antonia e foarte surprinsă, uitați-vă la ea. Ok, ascultați-mă. Vorbeam eu așa, cu mine însă, da, eu l-am găsit, eu l-am raportat și am zis, în cine am eu încredere cea mai mare, cu cine m-am văzut eu de multe ori? Și am văzut-o pe Antonia, cu care sunt foarte bună prietenă, și am văzut că s-a dus prin dreapta pe acolo, m-am dus cu ea și apoi am zis, opa, stai puțin că e cam scary că suntem doar noi două totuși, și am dat să plec. Și apoi Adriana a venit, și așa tiptil și eram toate trei și când să dau și eu să fac un task, am văzut că Adriana a murit, sunt 100% convinsă că este Antonia. Eram doar noi trei acolo, n-are cine altcineva să fie. Nu știu dacă e ceva de spus sau nu, pentru că eu am făcut frunzele și doar am tras de manetă și am plecat instant. Eu am făcut frunzele. Păi așa se cheamă tascul ăla, am făcut frunzele și am plecat. Păi tata, ai văzut ce repede s-a întâmplat totul? Adică ai putut să faci task și să pleci și să vină altcineva? Nu cred. Păi nu știu câte persoane erau acolo, că... Trebuie să votăm fetele. Se termină vote-ul. Eu am dat skip, că eu pe bătăi. Și am dat skip. Și eu am dat skip. Yes. N-avem prea multe dovezi. Păi nu mai încerc așa, că nu vă conving. Sau hai că o să încerc mai bine data viitoare. Bine. La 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 la. Doamne, cât de greu merg, Doamne, dar ce-am pățit, Doamne. Băi, dă-i mă ca lumea. Vreau să intru în vent. Alo. Deci în primul rând ce lag am avut? Ați primit și voi disconnect sau numai eu? Cred că numai tu. Cred că am înțeles. Ok. Deci, în primul rând, ce lag am avut. În al doilea rând, Alexa era pe corp direct. Atât. A făcut? Ce-a făcut Alexa? Stai. Unde? Nu ești tu albastru deschis? Nu, eu sunt Sian, îmi pare rău, nu știu despre ce corp vorbim. Tot scuze. Nu știu la cine faci repede. Să dau și eu repede ceva, super repede. Chiar mă gândeam, băi, cine i-a luat apărarea Antoniei?
Și a fost Alexa care a zis, apărare, nu avem dovezi. Nu am zis că nu avem dovezi, dar mie nici măcar nu mi se vedea jocul. Eu nici măcar când nu știam ce rău sunt până la corp, ea era efectiv în stânga corpului și se uita la el. Nu este, nu este deloc adevărat. De ce nu i-ai dat report atunci, dacă zici că era pentru lângă cadavru? Pentru că am bulag! Am băbusat adică, că mă doare degetul. Ce e asta? Sursă externă? De... Nu, asta nu e o minciună plauzibilă. Măi, dar noi avem voie să ne uităm una la alta, că eu vă văd și fetele. Păi nu, eu, păi eu mă uit la voi, eu cu voi vorbesc acum. Și eu, dar se vede clar că ești tu. Îți trimit mai bun pe mail. Ce prea puțin timp. Nu, cred. Aveți grijă la Alexa și Antonia. Îmi pare bine, mi-e părut bine să vă cunosc, vă zic de acum. Lol, m-ați votat. La revedere. A, doamne, doamne, am ieșit, puilor, și acum o să stăm aici și o să vorbesc cu voi. A, stați așa, să dăm să se vadă, să se vadă ce se joacă. A, dar iar s-a blocat, mă. Bă, dar de ce se blochează, mă, în continuu, mă? Deactivate. Ia. Haide, mă, tată. Revino-ți, de ce te blochezi în continuu? Da, nu știu ce are, puilor. Nu știu ce are, de se tot... Ba, se dezactivează, ba, se activează, ba, nu știu ce, doamne, iartă-mă, tot are. Că eu îi dau. Properties deactivate. Cam link, ok. Nici o șansă. Nici măcar o șansă. Da, vin la Bucharest Gaming Week. Da, dacă vreți, aș, cred că știu de ce se blochează. Se blochează din cauza faptului că tot schimb probabil scenele și de asta cred că se blochează. Haideți că mai facem o dată. O să mă pun aici pe scena mare și stau de vorbă cu voi. Cât mai facem noi aici așa. Așa. Pune-mi iar ăsta. Conectat la afișajul extern. Bun. Și acum eu trebuie să dezactivez Dex-ul ăsta ca să... Așa. Și în teorie, acum când apăs aici, ar trebui să se vadă, nu? Bineînțeles că nu. Gata, uitați, acum se vede. Cel mai probabil este din cauza faptului că schimb scenele, așa că nu știu dacă o să... Nu știu cum ar trebui să procedez. Vedeți, eu acum sunt... Acum sunt fantomiță. Bună seara! Bă, dar n-am văzut, nu știu ce s-a întâmplat, pentru că am avut lag, da, și eu am avut lag, de-aia m-a și văzut. De-aia m-a și văzut că am avut lag, pentru că eu am vrut să omor și mi-am dat vent și după m-am teleportat pe cadavru, cumva. Adică nu înțeleg cum s-a întâmplat asta. N-am nici cea mai mică idee cum s-a întâmplat asta. Casper! Dă-mi și noi un hunt aici la fetele astea. Ia, ce fac ele? Măi, mulțumesc! Mulțumesc frumos, fete, dar îmi pare rău, dar nu se văd donațiile, dar eu îți mulțumesc. Wow, femei, a, scuze. Băi, ce faci, mă, tată, mă? Ce să? Uite, o bântui pe Tris. O bântui pe Tris, săraca. Da, pentru că a fost lag, a avut dreptate. Chiar a fost lag. Noi acum le ascultăm ce vorbesc ea. Stai să opresc. Hello? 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 Aia s-a întâmplat. Ah! Scuze, okay, mergeam cu el spamat. Am de zis faptul că eu și Reddish am fost cam împreună înainte să se întâmple chestia asta, înainte să dea report. Și eu le-am urmărit. Așa, da, știu că eu încercam să mă țin după tine, Tris, dar după am zis, hai că poate câștigăm cu task-urile. Așa, ce s-a întâmplat? Erai tu cu Miau și cu Antonia. Nu, s-au dat luminile. S-au dat luminile. Și eu am intrat să fac lights-urile și pur și simplu spamam report-ul, că eram sigură că e bani mort Peric. Acolo. Că știu că ați plecat voi două. Cred că Carinu era în fața mea, te duceai... Da. Eric, pui frumos, care exact. Mereu când intră pe live păi și atunci pe cine să fac viu Antonia? Da. Ce vă-mi face? Dar și eu să vă dăm. Mamă, 539 de like-uri. Hai că mai avem 20 de secunde, guys. Nu le ascultați. Singurul motiv este că noi trei am stat cât de cât stacate
Da, exact. Și am fost și singură cu trist, de multe ori nu cred că a fost trist. 6 secunde, votați vă rog, Antonia. Na, că... Eu vreau să știu de ce Alexa a fost scoasă cu un singur vot, că mi-a crescut tensiunea. Cum funcționează acest joc? Da, exact. Pentru că doar o persoană a votat. Și era Gigi-ul nostru. Da, stai că mie mi s-a blocat tot. Nu s-a văzut prima rundă. N-ai avut lag la fața. Nu știu cum ai făcut Kirol, ai fost direct. Avem noi de discutat. Dar vezi că eu m-am teleportat pe cadavru. Tu de-aia m-ai văzut. Că eu eram în navigație, eu am făcut sus. Păi da, te-am văzut jos și erai lângă el și am crezut că e dat vent. Teleportat pe cadavru, ajutor! Frică să mai ies să-mi pun nume, nu vreau. E, lasă așa. Bă, dar mie mi se blochează. E o nenorocire. Pe mine m-a deconectat în timp ce făceam emisiune. Oh, what? Faceți altă cameră? Facem altă cameră? Eu sunt de la... Merge aceeași. Da, merge aceeași. Mamă, ce cu culoarea asta? O să mă gândesc să-mi schimb nickname-ul de pe Twitch. This is Dani. Blim blim. Blim blim bombe. Of. Bun, gata? Da. Da. Ce da. Să facem chat ăsta? Să manual și. Să manual și facem de fiecare dată ăsta. Îmi e așa puțin frică de Reddit, nu cred că o să mă duc să o omor. Sau să fac de S-a blocat, da. Îmi pare rău că s-a blocat și că nu vedeți, da. Mă duc să fac și aici, dau niște fire. Îmi pare rău, voi nu vedeți nimic. I'm so sorry. Voi nu vedeți nimic, dar eu mă joc. Mă scuzați. Nu pot să cred. Haide-mă că făceam. Hello! Hola! Unde s-a găsit? L-am găsit în față la Electrical și... Ah, era Reddish? Era cineva albastru închis, da. Da, am văzut-o pe Reddish la Electrical, dar acum mult timp. Parcă a fost da, și Carina pe acolo venit... și nu mai știu cine. Eu am venit dinspre admin și în admin era Ana, care nu pleca când a pornit ăsta de reactor. Pot spune același lucru și despre Antonia și despre mai multe persoane. Că ce? Eu te înțeleg, eu eram singura la reactor care ținea mânuța acolo și urlam fetelor. Deci. Eram eu am fost în Electrical prima dată cu Miaomi, am fost numai noi două singure, putea da, să mă I can moare. Vouch for her, da. După aia eu mi-am făcut în partea stângă taskurile, m-am întâlnit cu tine, Tris. Am mers spre reactor, m-am dus jos să țin mânuța. M-am dus jos acolo unde mi-arăta să țin mânuța și n-am apucat să dau că se făceau body-urile, adică s-a dat alerta de body. Voi vedeți că de-abia acum gen a murit și Adri? Cum? LOL? E și Adri moartă! Da, chiar! Da, am văzut.
dar... Wow, nici măcar n-am observat un părău, Adri. Suspectez pe cineva. Să sperăm că nu Antonia. Îmi pare rău, chat-a, nu o să puteți să vedeți. Vă rog să mă iertați. Îmi pare rău. Eu mi-aș dori să vă arăt, dar nu știu ce să-i fac. Îmi pare rău. Să știți că eu încerc aici pentru voi. Eu încerc. I try. I try so hard and got so far. Păi, lasă-mă să merg. Am lag! Bă, da, am lag în continuu. Tris, tu ai dat, nu? Da. Eu n-am apucat să dau, că fix atunci venisem. Unde sunteți? Eu eram fix lângă tine, venisem de sus din weapons. Sus, stânga. Deasupra de lower engine. Am făcut o rachetuță care se aliniază pe liniu. Bun, deci la rachetuță e body-ul. A trecut cineva în jos pe lângă mine, se ducea în storage. Și nu mai știu ce culoare a fost și nu vreau să învinuiesc pe cineva. Eu am rămas sus la card unde m-ai văzut. Păi, cine era în storage acum, să zică? Eu eram sus în cafeterie și te-am văzut, Tris, când ai trecut la un moment dat. Da. Eu am văzut-o pe Adriana acum, cum a ieșit din admin și eram și eu acolo. Nu trebuie să cauți harta, că ai în dreapta un buton cu unde deschide harta. Da, ți-arată harta. Și ți-arată și unde ești. Și tu, Antonia, erai acum la rachetă? Alol! Nu, upper engine eram. Nu știam că ți-arată. Ai făcut racheta din... O rachetuță care se aliniază pe o liniuță cu puncte. Ok, am crezut că ai făcut racheta din navigation. No. 10 secunde. Nu știu, eu am fost cu Adriana la admin și după aia m-am dus înspre cafetărie weapon și după aia m-am întâlnit cu Tris fix la cadavru. Ok, țineți minte cine eram în dreapta. Mi-au vii. Eu ce am făcut? De ce m-a mutat? Chat, chiar îmi pare rău. Chiar îmi pare rău. Credeți-mă. Îmi pare super rău că nu vedeți. Dar nu știu ce să fac. Îmi pare rău. Chiar mă gândesc ce să fac să meargă pentru următorul meci. Dar... Aoleu. Alo? Alo? What happened? Ați scos o mărenie și nu m-a putut să smurfeze pentru noi. Aia s-a întâmplat. Tot ce vreau să spun este că apreciez că nu mi-ai dat omorul, Alexa, deși eu ziceam... Păi, eu sunt cu Alexa, că Alexa, clar, nu ți-am dat omorul pentru că erai eu suspectă importantă dacă se făcea un chiar. Eu să menționez... Pentru că toată lumea dădea vina pe tine, nu știu exact de ce, dar... Am zis că un băiat foarte rău și gen, efectiv mă plimam pe lângă tine și nu puteam să apăs pe kill și spamam fonul. Da, când am auzit în prima rundă, a trecut Knuckle, după care iar a trecut Knuckle. Zice, cumva... Eu încercam să mă prind pe lângă Antonia, eram... Ai zis că... Bă, dar mie nu mi se vede jocul, mă, fetelor. Pe mine m-a dat afară. Da, nu mi se vede jocul. Mi-au dat o persoană afară. Niciodată. Și pe mine... A, uite, acum se vede, da? Nu știu de ce ne-a deconectat. Da, zici și Ana că gen și-a pățit asta, gen în primul joc a deconectat-o. Wait, vreau să-mi schimb numele. Voi face limba? Change name. Uite, iar s-a blocat. Asta. Băi, ce ai, mă? Merge același cod, nu?
Teoretic da. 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 Teoretic da. Bă, ce are, mă? Practic vom vedea. Să-l citeze cineva acum. Să-l zică cu voce tare. Să-mi explice și mie cineva cum ar trebui să procedez să nu se mai blocheze. Ia să dăm așa. Oh, yes. Incredibil. Aici. E incredibil. Bună. E incredibil Hello. Așa ceva. E real. E real. Yes, sunt pregătită. Eu nu-mi dau seama. Yes, ok. Hai, Adri, hai. Ce zâmbet diabolic care nu mai vor la placa de captură, poftim. Știi tu ceva ce noi să, nu știm la cum o suspectez, zâmbești? O suspectez pe Alexa deja. O să fiu cu ochii pe tine, Alexa. Yay, nu mai sunt eu. Vedem. Merge. De-abia aștept să mă suspecteze. Hai să vedem unde avem task-uri întâi, nu? Ia uite. Task-ul de vent. Avem task în admin. Avem fire. Eu, haide măi, mamă. Ia, uite ce drăguț. Avem fire și aici. Bă, dar dacă m-aș putea mișca. Acum se vede, nu? Se vede ce fac chat. Îmi pare rău că n-ați văzut până acum. Cred că o fi vreun bug dacă ești impostor să... Că doar la meciurile în care am fost impostor pare că am avut probleme. Sau poate a ținut jocul cu mine, eu știu. Să nu vedeți. Să nu vedeți cum ucid cu sânge rece. Eu am găsit corpul. Unde? Nu sunt... Cia zi, Alexa. Da, eu eram săraca. Nu, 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 nu. Chiar mă bucuram că mi se vede și mie. Am ieșit din lights și după m-am dus în dreapta și cineva venea gen din dreapta înspre stânga și acea persoană era Anușca. Imediat cum ne-am intersectat, eu m-am dus în dreapta, s-a dus în stânga, la mai puțin de un metru distanță, la 50 de centimetri distanță, era un corp. Deci părea ca și cum Anușca a trecut pe lângă corp și nu i-a dat report. Nu știu, am venit din communication, eu am venit din communication, am făcut task-ul și gen, după aia m-am dus în storage și am văzut ceva în spate și am zis că, măi, nu mă întorc, că nu știu, gen, dacă era chiloc acolo. Sigur din electrical? Ce? Sigur am fost și în electrical, am făcut luminile, dar nu mai țin minte cu cine le-am făcut. Avem shapeshifter? Chiloc chiar acolo era, la communications. Adică eu am ieșit din electrical, m-am dus înspre dreapta, înspre communications și ea venea dinspre communications și chiloc era fix acolo. Eu am fost în comms, dar gen am văzut gen... Știți care e chestia? Când am fost la electric și am văzut-o pe LED și cum a ieșit, dar fix înainte să ajung acolo, Knuckle era în viață. Gen. A, deci nu sunt eu. Fiți cu ochii pe Anușca, bine? A, deci acum hoțul strigă hoțul, ready să înțeleg, sau? Credeți că i-a dat gheu? Iar nu se mai vede. Asta este. Nu știu exact de ce. Din nou, nu știu exact de ce. Am tot avut probleme cu placa asta de captură, dar... Mă scanez! Chat, trebuie să vedeți cum mă scanez. Haide, mă! Te rog! Don't be crazy, arată-mă aici cum mă scanez, te rog. Of! Of! Nu vrea! Bă, da... M-a deconectat. Pe toate ne-a deconectat. Da. Și pe mine. Da, da. Și pe mine. Oh, wow. Mi-a foarte tare când am văzut că toată lumea iese. Da, și da, ce pe mine m-a Anușca, tu erai mai. Da. Mamă, ce noroc. Vedeți, da, mi-a doar niște frunze și m-a deconectat. Ai trecut lângă mine și am mers după... Tania, poți să faci un lobby nou? Da. După tine pe unde ai venit ca să caut body? Da. Bravo, bravo. Am cool de un pic. Poți să vă spun ce strategie am avut Anușca? Ai cineva Anușca după? Ce? Stai ce? Of, Doamne! Nu, am vrut să o omor pe Adriana, dar n-am apucat. Avea cooldown și am mers în direcția din care a venit să caut alt body.
Era singură că ea. Meciurile astea se pun la calcul? Sunt curioasă ce de strategie ziceai că am Antonia. Strategia mea a fost foarte proastă, că am mințit prost. Nu, strategia ta a fost foarte bună pentru că la început s-a dat electricitatea și eu m-am dus la electricitate acolo foarte zen și am văzut Anușca care făcea electricul și eram, am cea mai mare încredere în Anușca și m-am ținut după ea și mi-a dat tras una și eram ready și zi tu, zi! Dar îmi place că doar mi-au a văzut prestanța și... Deci eu i-am zis, da, și tot mi-am văzut. Cum stăteam aici, așa eram... Da, au văzut cineva de la mine din chat, nu eu. Love chat, love chat. Dar nu știu că a fost faza, că gen, am mințit excepțional de prost, gen, am zis că dacă i-am văzut bani, eu am zis să nu mă întorc, că n-a să nu fie killer-ul pe acolo. Era frumos. Era frumos. Nu, eu știam că e, dar e greu de convins așa din prima rundă. Dar eu n-am auzit când ai zis asta, că te votam direct. Eu nu te-am auzit că ai văzut body-ul. Așa că mi-aud, Antonia. Da, boss. A, faci, faci tu camera? A făcut, l-am făcut. Făcut, am trimis. A, făcut? Oh, what? Okay, tu crezi că eu stau să ai mă fost foarte rapid. Trebuie. Trebuie să fac. Ești foarte productivă. Ia stați, mă, să încerc eu altceva. Stați să scot. Bun. Poate, nu știu, nu stă bine mufa asta de la cameră. Sunt același setări de mai devreme? Sau poate se întâmplă ce vreau. Da, go? Are you ready? Ești ready? Too late. Prea trebuie să deja am lăsat. Hai să văd acum dacă... Bine, nu acum, că... Oricum. Oricum sunt cromate. Și el. Mesajul extern și acum trebuie să intrăm de aici, deactivate, ok, mersi, te pup, probabil, cel mai probabil o să se blocheze iară, dar n-am ce să fac, măcar acum facem task-uri. Ce tare, uite, am un task, nu aici, unde e? E sus în cafetărie și am la admin, nici nu mă duc aici, că nu vreau să mor. Haide mă, închide-te, hartă, așa, mama, am download aici, ajutor! Și s-a dat și oxigenul. Păi cine se dă de pe download să facă oxigenul? Că eu sigur nu fac asta. Să fiu sigură. 100% nu fac așa ceva. Ajutor. Măi, doamnele mele. Mi-e repede cum mișcați fetele. Nu am nicio idee despre acest kill și nu vreau să zic unde a fost făcut, așa că m-aș bucura să spuneți voi pe unde sunteți. Download în cafetărie. Făceam download-ul și am zis că nu mă dau de pe download nici dacă se termină tot timpul oxigen. Ai dreptate, ai dreptate, ai dreptate. Okay. Eu eram în O2. CH, Adriana și cu Anușca sunt clear. Mulțumesc. Eu sunt în partea stângă. Hello, Luadar! Ce faci? Eu eram în dreapta. Eu fac bine. Eu mă joc. Nu știu exact cum se numește. Am făcut la Weapons meteoriții. Ah, da, și cred că la 2. Să știi că erai cu mine și cu Red la 2. Da. Bine. Nu, stai că poate să vadă Carina. Făceam task-uri. Da, eu am stat în... Bine. Eu eram în O2 acolo. Da, dar Ana a intrat, dacă, uite, fiți atenți, am o teorie. Antonia zice că Revis ceva, ce înseamnă că Kill a fost acolo, înseamnă că Ana este impostorul, pentru că eu și Carina am fost în O2 foarte mult timp și fix când a venit Ana în O2, s-a auzit... Nu, că Kill nu e acolo, de-aia v-am întrebat și singura care a rămas este Miami. Unde ai fost? Ah, scuze, Ana. Eu sunt pe hall lângă security și fac firele. Se duce timpul de votat. Skipper, Adri și cu Miaomi sunt în partea stângă, iar Kino era în admin, să știți. Iar voi toate sunteți în dreapta. Mm-hmm. Aha, deci nu sunt Ana și Carina. Nu. Nu știu atunci cine e. Oricum, am câștigat un match ca impostor, Luadar. Și uite, nu mi s-a pus task-ul de download. Firar să fie. Eu stăteam aici și așteptam să mi se downloadeze fișierele, să alea, să... Și nu s-a pus. Ești nebun? M-au luat nervi. Ajutor. Hai, mergem acum, facem upload. O luăm așa pe mijloc, nu riscăm nimic. Facem upload. Punem la downloadat, uploadăm. Am câștigat un match, dar... Mi-mi place să fiu crewmate, mie nu-mi place să fiu impostor. Adică îmi place mai mult să mă joc crewmate, uite, mă plimb, fac task-uri, e mult mai interesant, așa trebuie să stau să mă gândesc la tactici morbide
de a face kill-uri și mie îmi place să mă joc. Aule, prea încet. Acum mai bine. Vedeți, sunt făcută pentru task-urile astea. Ia uite. Cred că ceva se întâmplă la oxigenul de sus. Chiar acum ziceam... Ai putea să mai tu report înaintea mea. Că ceva se întâmplă la oxigenul de sus, că noi eram trei femei în admin și eu am făcut oxigenul de jos din admin și nu știu cine era sus, ce s-a întâmplat. Eu cu Miao Mi am venit înspre O2 și acolo s-a întâmplat kill-ul către Ana. Acolo l-am găsit amândouă deodată. Deci veneați din O2 de unde? De sus? Veneam dinspre, de la cafetărie. Eu am venit de la weapons. Cafetăria weapons. Păi și-ați făcut O2 de sus? Nu. De acolo că mergeam. Încă mergeam. Ok, deci veneați când din am găsit stânga. Corpul. Teoretic. Da. Păi stai așa. Cine a intrat după mine în storage, în admin, a intrat, cred că era Antonia și încă cineva. A venit eu să verifice o... admin. Yes. Ok, deci voi două... Carina nu e, că era la electrical și eu n-aveam încredere în ea și am fugit de acolo și am zis eu nu mai fac niciun task, mă duc să fac O2. Dar nu vi se pare că Dim Limb nu vorbește deloc? Ne? Dim Limb? Dim Adri? De ce Adri nu vorbește deloc? Era cu Carina mai devreme în electrică. Da, da. Bine, eu am ieșit de la electrică, m-am speriat de ea, că era cam suspectă. Trebuie să votăm ceva, trebuie să votăm ceva. Ce votăm? Nu știu. Da, da, am înțeles. Da. Adri e prea drăguță încât să poți să o votezi, deci. Adam. Să vezi ce omor ne dă acum. Hai să mor. Abia aștept să mor. Dar bine, ideea este să câștige impostorii. Asta e frumusețea. Să câștige impostorii. Să câștige. Pentru că dacă câștigă impostorii, câștigați și voi. Da, mai am la Upper Engine. La Security mai am task-uri. Aaaa! Da, să știți că eu chiar o să fac task-urile. Nici nu mă duc la lumini. Omoară-mă, Adri. Dă-mi cuțit. Aruncă-mă în aer. Aruncă-mă în aer. Hai de cu mine de pământ. Lasă-mă să zac. Română. Doamne, în sfârșit am găsit ceva. Este moartă la electrical, Ana. De ce am impresia că la cum a zis-o ne minte? La electrical? Adri! Serios, eu n-am făcut nimic până acum. În momentul meu de glorie. Deci vreau să vă zic că era moartă acolo, nu știu. Ultimul om pe care i-am văzut, Adriana și cu Antonia. Și pe mine m-ai văzut. Am văzut și eu urcai eu de la... Erai la Upper Engine, nu? Da, eu am văzut-o pe Miao Mi. Da, și am văzut pe Adriana. La început de rundă, da. Și am fugit de ea că, nu știu, eu nu am încredere în nimeni și m-am ascuns acolo în colț și am zis, eu nu spiu, plec de aici. Era Antonia. Este tine că eu făceam task, așa că tu stăteai să faci task sau nu, da? Eu m-am ascuns că mi-era frică. Gai, pe cine votăm? Deci chiar n-avem niciun suspect, eu făceam firele de la security în acest moment. Eu chiar n-am văzut pe nimeni în partea aia, am văzut doar eram în dreapta și nu era nimeni în dreapta. Și nu cred că era niciuna dintre ele. Adică nu cred că ba da, impostorii ar putea juca și în echipă. Adică impostorii pot juca și împreună, poate să vouchee unul pentru altul, pentru că deja sunt trei persoane moarte și nu avem niciun suspect. Nu știu. Eu da. Adică s-au făcut două ganguri. După prima rundă și reacția lor de acum. Așa cred. Care reacție? Că s-au răcut. Pe tine, Antonia. Poftim? Cu ochii pe tine. N-am votat. Ce am ieșit eu? What? Nu pot să cred, ăsta e război. Dacă vă prind, vai. Deci doar să pic impostor. Nu pot să cred că m-au scos. Nu pot să cred, n-am făcut absolut nimic. Nu pot să cred, m-au votat. Nici nu vă mai fac task-urile. Stau AFK. Nici nu vă mai fac task-urile. Nici măcar să pierdeți. Să pierdeți. Nu, ne jucăm doar între noi, Alex. Ne jucăm doar între noi. Hai să-i dau handle reddish. Mamă, ce-a nenorocit-o, Adri. Ia da gheu.
Da, hai să hantuim și noi unul care e încă în viață, zic. A, ok, deci probabil sunt Antonia cu Adri, nu? Fix, am zis, dacă intru pe ușa asta, câte kill-uri vedem? Eu cred că două și de fapt era unul, cred că Reddish, da. Ok. Adrian a făcut-o pentru că trecea cu CH Adriana pe lângă mine și ușa era deja închisă. Deci impostorul și-a dat vent. Who's gonna be? Asta-s pe miut sau mi-a murit mie căștile? Nu, nu, nu. Unde a fost? Unde a fost? Aola! Deci, electrical. Lângă vent. Și tu ai găsit acolo. Așa. Da, dar nu m-a acuzat pe mine pentru că știi foarte bine că nu sunt eu. Deci eu cred că e... Ce CH Adriana nu este. Ce tu ai ce mai faceți în chat? Mai sunteți prezenți aici cu mine și după am fost. Ce mai am fost cu Adrianele? Tu? Adică am fost cu mami și cu Adriana, am rămas. Nu e vorba. Eu acum am văzut ce ai scris, doar că tu nu știi să mi zici, e vorba de de la reacție. Nu voi de tine să mă ajute aici. Eu nu știu, știu doar că am ieșit de la reacție și am văzut patru oameni. Așa e mult mai fun să fii cu mine. Eu când ești votat pe nedrept de cu echipierii tăi. Nu se poate așa ceva. Mă bucur, Iulian, că ești prezent. Putea să mă omoare când eram acolo în colț, unde... Am fost cu de 3 ore, Adriana. A, nu, o să votez, Carina. Bine. Eu, să votez, eu cred că e, eu cred că e Adri, sincer. Și eu cred că e Adri, dar e ok, că nimeni n-are încredere în noi, că noi o cunoaștem și... Ai, ai, ai. She's too cute. E puperic. Ești de treabă. Mamă, că mă duc să le fac task-urile. Deși nu pot să zic că merită task-urile acestea. Pentru că am fost votată pe nedrept. Dar să zicem, gata, le-am făcut. Sunt vrenicuță, m-am vrinicit, m-am vrinicit, gata. Gata. Bă, dar chiar e interesant Among Us-ul ăsta, pe cuvânt. E, am avut dreptate de la prima rundă, deci dacă n-aveți încredere în mine de acum încolo... Da, exact. M-am speriat, am crezut. Da. Dacă n-aveți încredere în mine de acum... Am colțit de la început ca pisica în baie și plânge. Da, eram sigură că... Dar parcă e prea puțin timp de dezbătut sau așa. Da, puneți mai mult. Da, e prea puțin. Puneți mai mult, puneți 2 minute. Dezbatem creierii. Am mai crescut. Da. Deci Adri, nu știu dacă ai avut aceeași idee ca mine când eram cu Adriana și cu Carinu să facem. Da. Dar da. Eu nu aveam că eram pe cooldown. Iubire. Iubire, apă. Te rog. Bravo. Deci avem 4 fete cu un win până acum, nu? Bine. Okay, Reddish. Noi suntem detectivi buni, dar nu ne crede nimeni. Hai să vedem. Ar trebui să începem. A început? A început? Natier, că suntem... Trebuie să mai... Punem... Am pus mâncat, gata. Puneți timpul de discuție sau de vot mai mult. Da. Cred că ce mai... Până de acum vot. 60 secunde? Wait, care 4? Păi ne-a voting e 90 și discussion e 15. 15, păi, pardon. Păi au... Păi care 4? A pus până la urmă meciul ăla în care ne-a deconectat? Nu. Păi nu ăla în care ne-a deconectat pe toate. Nu, a mai fost unul înainte, fost am fost eu și Ana, parcă, sau eu și Alexa. Nu, cu mine, cu da, cu mine ai fost. Ok. Ăla și cu ăsta. Că astea sunt noile ieșiri ale femeilor în oraș. Așa e. La șuetă. La șuetă, yes. Let's go. Succes. Baftă. Nu vreau mă să mai pic în post. Oh my god. Deci. Bro, deci.
Ce? Am venit din cafetaria, voiam să mă duc în admin să fac task-urile. Intru, văd mare corp și Alexa care fuge spre vent. Mare corp! Nu e adevărat! Deci, ba da, este adevărat. Care fugea spre vent, efectiv. De-abia l-am văzut cum a căzut, vent. Frate. Am văzut animația. Deci era lag, era lag, pentru că era vie lângă mine Adri și a murit instant. Nu era... Ba da! Yeah. Eu nu fugeam, eu mă dădeam capul de perete, gen, eu aveam acolo... Fugeai spre vent! Bă, da, dar de unde ai venit? Te întreb și eu, te spawnezi în cafetaria aia sau cum? Că nu înțeleg. Am făcut task-ul din cafetaria aia la 2 paici. Deci, jur, pe cuvântul meu... Alexa, puteai să ai tu două win-uri, ce faci? Nu vreau să am două win-uri. Deci eu am zis că nu vreau să mai pic impostor. Da, votați-mă. Am zis că nu vreau să pic impostor și am picat. Nu vreau, câștigați voi. Am un giveaway pentru comunitate. Păi nu contează că oricum ajunge la oricine. Poate să fie și din comunitatea mea și a voastră. Mamă, câte voturi! Nu, cred că m-am dat și eu. Hai, lasă, câștigă cu echipiera mea. Dar nu-mi place să fiu impostor deloc, gen. Adică, eu ok, am câștigat un match și am vrut să arăt că pot și gata, cam atât. Alo, Fabi Creu, stai așa că noi nu ne uităm în chat. Bine, teoretic, dacă sunt impostor, pot să mă uit în chat, că n-am ce spoiler să-mi iau, că știu cine e impostor, că eu sunt cum ar veni. Știți ce zic? Dar măcar acum nu mi se mai întrerupe jocul. Măcar acum se vede jocul. Aud banii? Ce bani mă auzi? Ce auzi, mă? Care bani? Dar cu cine mai era? Mamă, săraca Adri. Era Adriana cu mine. Alexa, nu mai e imposter. Nu mai e imposter. Doamne, dar ce bine că nu mai sunt impostor. Nu mai vreau să mai pic impostor. Dau dodge până pică toate fetele. Eu am picat deja ea 3-a oară la mine. Cât să mai... Adică nu e fair. De ce să pic de 3 ori? Amuzamentul era să pice toate și să încerce să câștige, nu să pic doar eu. Cred că am picat de cel mai mult. Oh my god. Deci, am intrat în electric, voiam să mă duc să-mi fac task-urile, veneam din storage și am văzut o beană acum și-o dat vent și era cu culul de ea. Cine și-a dat vent? Nu, că nu o să mă pic, dacă mă mânuț, o să vezi. Manifestez să nu mai pic. Sigur, eu mi-am dat vent. După ce am făcut cablurile alea în admin, sigur mi-am dat eu vent. Nu în admin, stai, în electric, fac. Da. Dar eu am fost în admin, de ce spui că sunt, n-am fost nici până acum? Era portocaliu în vent. De-abia ai venit în... Am văzut cum te-ai aruncat. Eu m-am aruncat în vent. Da. Antonia, n-ai văzut că Ana a venit foarte târziu în admin? Ai văzut-o făcând task-uri? Sigur n-ai văzut galben. Ideea e că eu am fost foarte sigură. Portocaliu. Eu am fost cu Ana la navigation și putea să-mi dea mare picior și după am coborât în admin și am văzut-o la task cu mine în admin. Deci eram cu Antonia de la început de la navigation, am făcut cablurile acolo. Dacă m-a pus și acum. Atunci era galben oare și am văzut portocaliu ăla de pe cap? Adriana? Cine, era o culoare galben sau portocaliu? Adriana? Era galben sau portocaliu, nu pot să-mi dau seama, Adriana? Sigur. Opa, eu am fost alăuri. M-a văzut de bună, ai fost în Medbay cu mine. În cazul ăsta cred că era galben, nu? Ai fost în Medbay cu mine și după aia ai dispărut. Și eu eram în lower range. După am luat-o jos. Bine, mă, dar voi pic impostor de acum, nu o să fac niciun chei. Ok, votați. Ok. Nu. O să fac kill-uri așa. Înseamnă că era galben, da. Nice try. Îmi pare rău, am... Deci ai văzut portocaliul de la galbenitism. Ana, fiți pampi. Da, bravo, Antonia, ai salvat-o. Ce drăguț a fost ăla cum a făcut despre monitor? Adriana, să te botezi. Cu toată încrederea, botează-te. Nu răspund, mi-a căzut netul, nu aud, îmi pare rău. S-a terminat? Oh, wow! Da. Cum e posibil să se întâmple fix aceeași chestie de două ori și să fiu eu aia care vede? Nu știu, da, nu știu de unde te-ai spawnat. Ce implicată e Carinu și după iară dai și eram... Ok! Că m-am uitat, era toată lumea la electrică, l-a trecut toată lumea, plecat și apare Carina random, așa, de nicăieri. Bine și ea, era și ea singură că se plimba. Mi-a dat disconnect din server. Da, ok. Îmi pare rău, Ana. Nicio problemă, doar că eu chiar mă chinuiam să fac cablurile alea și m-am speriat, am zis cum să fac cablurile alea. Facem atât de asta? Da, îmi pare rău. A fost un misunderstanding.
Băi, da, Alexa de 3 ori impostor, chiar da, așa. Da, dar nu înțeleg, eu nu mai vreau. Sincer. Manifestez acum, gata, manifestez să nu mai pic. Eu sunt tristă că ne-a dat disconnect atunci când eram cu Ana, Doamne. Da, da. Eu am avut impresia că am picat-o cu tine, nu știu, acum. Și mă gândeam, zic, bă, da, dacă cât, că fiecare de 3 ori. Aia, nu contează. Aveam chimie la final de stream. Impostor. A, ieșim? S-a făcut altul, s-a făcut altul, da. Da, e altul, e altul. Mulțumim, Anton. Pe mine nu mă lasă să intru. User is not login. Yeah. Cannot authenticate. De ce? De ce nu merge acum? Intră la setări, la account, du-te, loghează-te pe Steam sau pe Google Play. Dar sunt logată. Și voi primiți achievement-uri în ăla? Da. Sunt logată deja. Mi-a mers până acum. What? Ok, deci cred că am descoperit și care era problema cu de ce mi se deconectam continuu, pentru că aveam husa, care e, uitați-vă cât e de mare. Da, gen, uitați-vă ce husă imensă am. Stau așa, și probabil când intra aici... Într-un singur loc. Când intra aici... De ce nu merge? Ziceți un pic și la mine, că și mie mi s-a întâmplat aceeași chestie ca și la Carino. Efectiv, până acum au mers și acum zice user is not logged in. Încerca să vă relogați, poate? Da, nu s-a, mai, nu s-a băgat până acum, n-are de unde? Din joc? Lasă, așa, da, din joc, te duci la account, acum, nu cred că mai de undeva zice cineva cred, ceva. Și după aia dai merge sau ceva de genul, nu știu exact cum era interfața, și după aia intri pe link-ul ăla pe care ți-l dă și dai merge și la, nu știu, și la Google Play și la Steam, de unde e jocul. Vai, dar ce amuzant. Eu și-am făcut lumea merge și Adi la fel. Vai, vai. Da, ideea e că noi suntem deja logate. A, uite, am dat eu restart la aplicație, la Among Us, și mi-a mers. Fă aceeași chestie. Easy. Da, și am descoperit de ce mi se deconecta continuu placa de captură, din cauza husei. Oh, wow. Aveam husa la telefon și nu făcea contact cum trebuie cablu. Asta este, nu? Contact fatal. Măcar am descoperit. Eu credeam că e de la trans, că schimb șenele ca alea, dar nu prea. Măcar atât. You ready, chicas? Da, da, semn nou. Imediat. Mai e de intre cineva? Da. Eu. Miau, miau. Mau, mau. Mama, a dispărut Tris. Tris, unde ești? E Tris și Ana. Și Ana! Cred că s-a dus la Chico. Oh, nu! Nu știu de voi, dar am început. Și o restart la aplicație, că altfel nu... Scuze, m-am băgat peste tine când vorbeai. Nu, spune, e mai important treaba ta. Nu, zisesem numai că am dat restart la joc, că altfel... Păi da, ar trebui să meargă. La câte suntem? Mai e o singură persoană? Da. Da. Gata, da. Dar stai, fetele au intrat. Păi nu, trebuie să le așteptăm, nu? Că poate s-au dus la baie și au telefonul cu ele. Da. Nu, da. A încercat cineva să joace cu penul? Nu, dar poți să faci multe chestii cu el, dar nu știu dacă poți să te joci Among Us neapărat. Poate te ajută la task-uri, dar tot trebuie să ții degetul pe ăla, știi? Ca să te deplasezi. Mi-a dat un prompter de hello. Go? Ia. Să te vădă cam... Aoleo. Gata, e ok acum. Gata. Am dat. Ok. Let's go now! Chat! Haida! Salut, Vasile! Da, mă, v-am zis, mă, că manifestez să fiu crewmate. Sunt un crewmate inocent, ta-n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 a. Galileo. Îmi place să fiu crewmate. Nu mă omorâți, vreau să duc gunoiul, atâta am și o treabă pe lume. Vreau să duc gunoiul ăsta și aici n-am task și am la shields aici. Bun. Uite. Aici era Adriana, CH. Avem task aici, trebuie să tragem gunoiul și din partea asta, nu? Dacă tot... Adică trebuie să fim conștiincioase, să tragem gunoiul de peste tot. Aici era Tris, Carino, Reddish, Ana. Bun, aici avem fire. Hai să le conectăm, să le unim. Doamne, ajută cu firele. Doamne, ajută. Am și cardul aici, nu? Am și cardul. Bă, de-aia mă descurc, eu fac task-urile super repede dacă sunt crumet. Bine, trebuie doar să nu moară. Asta e în principala idee. Aha. Deci Ana era cu mine în acest moment.
Oh, nu! Unde s-a întâmplat această tragedie? S-a scris pe hartă, undeva la frunze, jos în storage. Dar sigur Antonia nu... dintre toți oamenii, sigur Antonia nu este, pentru că era fix în partea opusă. La fel și Ana. Da, și eu voiam să dau clear. În partea opusă la ce? În partea opusele au făcut gen, s-au dus în cafeterie, weapons, navigation și nu au apucat să ajungă în storage, niciuna dintre ele. Eu am fost în storage și acum... Nu, eram în... 100% nu este, că putea admin. Să mă moare 100% în cafeteria. Eu? Cine era cu mine în electrică? Eu am lăsat-o pe Carino cu Reddish. Eu acum am lăsat în electrical. Eu m-am dus la electrical, eu eram la electrical. Reddish a fost cu mine. Okay. Da, dar ai rămas în spate cu Carino. Oh, nu! La electrical. Oh, nu! Reddish! Reddish... Nu? Ăla a fost traseul meu către electrical. Am venit din navigation and shields and communications and storage and electrical. Dar nu, unde ne-ai lăsat? Că eram, am în făcut storage. Traseu. În storage. Da, storage? Dar de... Păi da, dar eu am venit din storage în electrical, că trebuia să ajung în electrical. Și asta nu înseamnă că i-am făcut kill în storage. Poate de mult timp kill-ul ăla. Am văzut-o și pe Adriana. Adriana. Eu am venit, deci eu am fost în storage, am umplut chestia canistra. Și când să dau să ies, am fost acolo la canistră, da, și când să dau da, să ies, am ieșit cu Reddish. Și ce task mi-ai făcut? Păi da, asta? eram toate am acolo fost în acolo în shields. Ok, da, am văzut-o era în moarte shields. La frunzi, nu? Am văzut-o în shields, deci cred că, nu știu, eu pot să vă ideea era că eram foarte multe și după ne-am dus la... Bine. Iar n-am votat, a ieșit Reddish. Să vedem. Da! Mama, nu pot să cred ce șarpe. Pot să cred. Mă duc la navigație, de supărare plec la navigație, mă duc să iau nava. Pot să cred că era Reddish. Da, măcar n-am murit. Măcar atâta lucru. Cred că pot să stau cu Tris, pentru că Tris s-a bucurat când a ieșit Reddish. Ceea ce îmi oferă puțină siguranță pentru viața mea. Mă duc să fac firele din cafeterie. Dacă pot să mă și mișc. Ui, hi, hi, iabadabadu. Haide. Avem și aici fire. Mă enervează că trebuie să fac firele așa cu degetul ăsta, așa. Aha, și mai am un task în electrical și le-am terminat pe toate. Ei. Bun. Oricum, nu știu cine. Mamă, săraca Reddish, putea și... Ok, aici Ana. Mai am un task? A, da, comunicații. Trebuie să mă duc să apăs pe chestiuța asta mică de aici. Haide. Și gata, let's go, am terminat toate task-urile, acum o să mă duc, mă mai duc nicăieri. What happened? Sus în cafeteria la... Am murit Reddish, asta e Reddish. Nu, Reddish a fost, a murit Antonia, Reddish a fost eliminată. Mă scuzați, sunt pe altă planetă. Unde erați toate, nu? Unde a murit Antonia? Scuze. Sus în cafeteria, în partea stângă. La fire? Da, acolo mergeam eu să-mi fac și am văzut-o. Nu știu, eu eram la camere și știu că era undeva în partea dreaptă. Știu că a intrat Antonia acolo și cu cineva maro, doar că au ieșit amândouă, nu știu unde s-au dus. Eram eu la camere și mă uitam, doar că nu am văzut kill în partea aia. Știu că a venit... Deci Tris a luat ventul și a venit în partea cealaltă? Tris era cu mine jos? Nu. Sunt încă cu tine, cred că ți s-a blocat. Okay. Știți care e chestia? Tura trecută a zis Adriana că ea a fost cu Reddish. Și Reddish a făcut kill. Ok. Da. Eu nu mai țin minte acest detaliu, dar... Nu, am văzut că îmi umpleam canistra și când am ieșit, am ieșit cu Reddish. Ah, ok, ok. Deci tu n-ai trecut în partea dreaptă și kill-ul era la frunze. Eu eram cu Miaomi, eu nici nu știu, era kill-ul, era și Tris pe lângă mine, dar Adriana cu Ana și cu Alexa, nu... Prea v-am văzut.
Păi nu prea ne-ai văzut că eu mi-am terminat toate task-urile, by the way, adică așa, un pic informativ m-am plimbat. Am văzut-o pe Tris și am văzut-o și pe Ana, cred că și acum o aveam în viziunea mea pe Ana. Am văzut-o de două ori pe Ana, deci Ana nu era niciunul din kill-urile astea. Adică pot să vă auci că de câte ori s-a dat report, eu eram lângă Ana cumva. Ok, Adriana și Anușca. Eu am venit din engine, am mers spre cafeteria și am găsit-o pe Antonia. Anuș, e zona navigation, puteți să veniți, mai am două task-uri de făcut, ambele acolo. Eu am dat ski. De ce? Bă, îmi pare rău, Adriana, m-am panicat. Nu pot să cred, am mai văzut în față de 2 ani. Vai, ce rând părea de tine, nu pot să cred. La final, chiar am crezut că nu mai e ea. Și-mi poate să repară pălele peste cap. E ok. Eu am zis pe stream, nu. Adriana nu este și nici Adri. Deci, hai să vedem cine va fi următor impostor. Bum, mi-a zburat capul. Am venit din engine, era gol acolo, eram în cafeterie. Te pup, Carina, nicio problemă. Mă vreau în echipa mea? Da, suntem, avem echipă bună aici. Pentru că te cunosc de bine și eu m-aș fi prins. Avem echipă bună aici. V-ați mai jucat Among Us împreună? Doar tu acolo. No, suntem prieteni în viața de zi cu zi. Deci, ultimul kill pe care l-ai făcut, să știi că a fost foarte ascuns. Eu te-am considerat impostor doar pentru că ai zis că erai cu Regi. Da, eu chiar am stat acolo la, stăteam acolo, cum se numește, la canistră, au trecut oameni pe lângă mine, fetele cu care mă joc, fetele frumoasele, uite-le aici, uite-le aici. Cine l-a făcut dintre voi două? Pe Reddit, eu așteptam să iasă cu mine. Eu mi-am dat seama că n-ar putea. Ce speram, să facem un double kill-o, ceva și să fugim, dar e greu, e foarte greu. Da, nu, a mai venit ceva lume și nu puteam să facem. Da. Eu mi-am dat seama că putea să fie Adri, că Adri era așa îngrijorată pentru toată lumea și se ducea să verifice tot și era gen, peste tot și se uita, fugea. Mă speria și pe mine acum la final, eram, de ce vine după mine? Eu credeam că tu vii după mine și eram, nu mă omoră și fugeam. Ok, suntem ready? Yes. Go, go, go. Yes. Da. We are ready, we are ready, we are ready. Du-du-du-du-du-du-du. Hai să facem task-ul. Hai să facem task-ul. Iubire, dacă mă auzi, adu-mi și mie apă, te rog, că mor de sete, mumific. Mă mumific. A început mumificarea. Mumificare TV, mor. Help. Aaaa, lasă-mă. Nu știu cine era după mine, nu. Mam. Mamă, canistra. Mulțumesc! M-ai lăsat să mor. Te-am strigat de 3 ori până acum. Să-mi aduci și mie apă în interval de o oră. Nu știu dacă... La live, dar cumva... Iubire, eu te înțeleg. Eu cred. Eu chiar te cred că te uiți la live. Dar chiar vrei să mor? Vrei să mă omor? Mulțumesc. Uite ce fac. Umplu canistra. Am pus benzină în... Nu e. Am pus motorină, dar încerc să deschid harta să văd unde mai am task-uri. Am pus motorină de 30 de lei și vin spre inima ta. Aaaa! Mulțumesc frumos și ne te-ai abonat să-ți dea Dumnezeu sănătate. Uite, fii atent, am fire aici de făcut. Fii atent cum se fac firele astea. Mă rog, mai puțin când o iau degetele mele. Hai, primul kill. Da. Persoane. Double kill. Aha. Ok, so e moartă la Med Bay, la intrare. La Med Bay? Da, și nu am niciun suspect, dar cred că Adriana e clean și nu a fost ea. Eu nu am venit din partea aia. Și nici n-ai venit din partea aia și am stat și destul de mult împreună și cred că ai dat foarte multe failuri când ai făcut cardul. Da. Răstunderea, eu eram în acest moment. Mai nervează cardul ăla, ori nu iese. La electrică. Ori iese din prima. Ah. Eu am fost cu Miaomi și cu încă o persoană în admin. Numai că nu mai știu cine era. Bine, eu. Bă, da, Reddish. Eu am plecat la un moment dat și după m-am întors să văd dacă sunteți ok. Da.
A stat destul de mult acolo, nu știu. Cine nu și-a spus locația? Sus? Eram sus, știu că eram în admin, eram la unde era locația cu cardurile, era și Alex acolo și... Da? Cred că Alexa 100% nu este că putea să mă moare în orice ocazie, eu făceam cardul ăla. Pentru Alexa. Și după aia m-am întâlnit cu tine, Adri, și făceam chestia cu linii, da. Nu știu okay, okay. Cum se numește. So, Carina și Antonia. Mă, știți care e chestia? Că s-a făcut double kill și acum voi vouchuiți pentru mine, vă apreciez foarte mult, dar eu nu pot să zic același lucru despre voi, șerpilor ce sunteți, că voi poate ați făcut kill și poate aveați cooldown acum și de-aia. Întrebare. Mi-au mie și Carinu, de unde ați venit? În admin, că ați venit... Eu am venit din electric. Eu am venit din cafeterie. Nu, glumesc, eu chiar n-am suspect zonul de asta. Da, abar n-am. N-am văzut nici măcar, nu am fost în locația. Foarte bine, bună treabă, impostorilor! Sincer, felicitări! Dar votați ca să nu mai... Să nu mai ieșim la troll, că... Fata de sus, Adri? Adri vom bio cheamă. Mai. Eu vreau doar să bag motorina de 30 de lei să alerg spre inima voastră. Acum vin la voi. Acum vin la voi, puii mei din chat. Dar mă duc într-un tila electric. Într-un tila electric să-mi termin astea aici. Ei! Nu e Ana. Am speriat. Am crezut că e altcineva. Ok, mă duc să pun benzina. Nu m-am plictisit. Chiar nu m-am plictisit. Mi-e place foarte mult Among Us-ul. Vă spun sincer. Mie chiar îmi place Among Us-ul, dar îmi place foarte mult să mă joc modat și să fiu crewmate sau neutral, să pic ceva care nu e impostor. Da, deci... stai să deschid mapa. A murit Adri! Am venit din Mad Bay. A murit da, mami! Da, am venit din Mad Bay și când s-a mers spre security am văzut-o pe Adri moartă și pe acolo trecea Alexa. Ei, alo, doamnă, vă rog frumos, dar stați puțin, adică eu acum îi duceam dorul lui mama la șefa noastră, șefa banilor, dar aici ești tu, tu vrei să spui că eu am omorât-o, cum? Eu am văzut-o pe Alex, era cu mine în electric și știu că s-a dus în stânga. Acum da, m-am dus în stânga să duc canistra de benzină. Știu că Adriana a avut aia cu canistra, dar să știți că eu acum chiar am dus canistra, nu cum a dus-o ea când era impostor cu Reddish, vă asigur. Și le și ziceam... M-am întâlnit cu Adri, era undeva în stânga sus, știu că m-am întâlnit cu ea pe acolo, doar că asta a fost la începutul rundei, nu știu unde s-a dus ea. După. Bă, nu știu... Eu vă zic sincer, dar de ce dai vina pe mine? Eram cred. Dar, măi, acum nu că dau vina pe tine, dar urcai de acolo. Te-am păi, văzut. Erai albastru. Da, eram albastru, nu mai e nimeni păi albastru. Da. Păi nu. Și unde zici nu că este a fost... albastru, e sian. Exact, în primul rând sunt sian. Stai așa, deci unde era mort? Poftim? Unde era cadavru? În security. Nu știu, aici o să votez, cred. Trebuie votat. 20 da. Secunde. Și eu am votat. Antonia, care e strategia ta? Că ai stat acolo tu, Miciu. Unde? În dreapta, nu? În navigation. N-ai stat mult în navigation. Nu, am făcut două task-uri. A fost un download care a durat mai mult. Ăla, rotești în stea și... Am crezut că gen vrei să stai... Da. Nu, doamne ferii. Vreau să termin. Hei, pupa. Te credem, Black, dar știi care e problema? Că e pe mult, Alexa, jură de numai. E greu. Bă, da, chiar... Bă. Mamă, pleacă pumnul în cameră acum, Stați așa, măcar dacă tot sunt aici, să-i dau bani la băiatul ăsta, care vorbește urât. Vrea el de-alea cu pat jos, cu de-alea. Măi, mamă, unde te crezi aici? Unde te crezi aici, la Balamuc? Hai să-mi fac task-urile în continuare. Asta odată. Așa. Mai avem aici fire. Aolo, emergency, s-a dat emergency meeting. Aaaa! Salut!
Păi n-am nimic de spus, dar faptul că Alexa este moartă, puteți să mai discutăm. Ok. Ok, ok. Și că Adri Von B văd că e moartă. Nu cred că era până acum. Era. Era. De o tură înainte. Okay. Okay. Eu am o teorie. Da. Eu cred că Adriana și-a dat self-report. Are sens, da? De ce mi-aș da self-report? Pentru că te-am văzut într-adevăr că ai, ai ieșit din Medbay, doar că înainte cu o rundă parcă tot acolo erai. Și nu înțeleg de ce ai fost de două ori la rând. În prima rundă am fost în Medbay. Cred că nici nu sunt prezenți. Uite, a venit Roxy acum. N-am făcut absolut nimic. Am checuit dacă e cineva acolo. Poate să o dea de două ori la rând? Nu poți să-ți dai de două ori la rând. Nu, să te dea jocul de două ori la rând, impostor. Că ai fost și data trecută. Da, poate. Ah, ok. Că așa au dat-o pe Alexa. Nu știu, de trei ori m-a dat pe mine. De trei ori. De trei ori arată acolo. Follow-ul Reddish, că eu sunt convinsă că nu este ea. Deja, nu știu, trebuie să votăm că... Eu o pun pe Adriana atunci. Carina? De ce mă spune pe mine? Pentru că meciul era între tine și Alexa. Și Alexa nu e impostor. Eu am și uitat unde eram. Eu... eram în electric. Poate cineva să-și fi dat vent. Antonia, ce crezi? Crezi că e Adriana? Nu, Antonia. Să zic că nu cred, nu știu dacă era meciul între ele două sau nu, că știu că Adriana a găsit body-ul ăla, dar poate să-ți dea și serve report, adică are dreptate. Da, dar nu. Am schimbat-o, Silvi. Ce deșteaptă sunt, dă-mă-dă. S-a terminat. S-a terminat cu remarca asta. Mi-a plăcut. Ce deșteaptă sunt, dă-mă. Unde te duci, mă? Lasă-mă că trebuie să-mi fac task-urile și ca fantomiță. Cumva să rămânem fără task-uri Uite, o hantui pe Reddish. Hi-hi-hi. S-a terminat meșcheria. Eu oricum sunt moartă, nu mă uit în chat când... Yes. A sunat? Am o altă teorie. A mai murit domnișoara Nacălă a fost singura care i-a luat apărarea. Și eu am zis la fel. Și mie mi s-a părut la fel. Și la final de tot, când am văzut că a fost votată, a zis, poate totuși da, a fost self-report. Și mie mi-a dat impresia asta. A dat impresia că suntem foarte puțin gen. Putem să nu votăm și să-și termine persoana task-urile, că e foarte puțin. Mai trebuie cineva să te facă ceva. Da, dacă ați putea. Cum te mai simți, domnișoara Rosie? Haide. Da, am fost de două ori dat afară. Crewmate fiind, nevinovată, gen. Nevinovată TV. Nu am lanț la gât. Ba da, am două lănțicuri la gât, dar sunt foarte, foarte finuțe, sunt foarte mici. Unul e cu leu, că e luat de tata. Stați așa să dăm aici să se vadă gameplay-ul, fetelor. Eu mi-am terminat task-urile, vă las aici scena să vedeți că le-am terminat. Hai să dăm și noi hunt pe Carinu ca să mergem așa după ea, fără să ținem mâinile. Vedeți? Mă duc așa după ea. Teorii după teorii mă simt la ora de fizică. Pe bune, nu? Pe bune, dar... Pe bune, că și eu mă simt la ora de fizică. Și gogoșarii sunt fetili. Să ziceți mersi că v-am făcut task-urile, pentru că m-ați dat de două ori afară. De două ori m-ați dat afară nevinovată. Să ziceți mersi că mi-am terminat task-urile. Deci am nervi... Am nervi permanent. Am nervi permanent. Da, de ce nu punem chestia să nu se vadă cine e impostorul? Ca să nu bă, e prea târziu acum. Ok, da. Cred că e prea târziu. Era Antonia sau nu era? Da. Era Antonia. Adri! Aproape ne-am... Deci, dacă stăteam împreună după ce... Am rămas... Erau trei în viața, Adri. Și dacă... Adriana, adică. Și dacă stăteam împreună, dădeam double kill instant și câștigam și nu te găseam pe hartă și te căutam și eram unde. Uite, eu fac stream. Și... Dar puteam să dăm double kill în secunda aia și era win-ul nostru. Mă joc Among Us, suntem în cadrul gaming maraton. Dar na, și... s-a dat emergency meeting. Da. Acum, pur
și simplu mă joc. Pur și simplu mă joc. Și living la vida loca, așa mă simt. Scuze, o să intru din nou, doar că mi se mișca puțin prost, dacă puteți să așteptați o secundă. Da, și aveam și noi în plan să mergem la cumva seară. Mai facem o rundă? Dar... Da. Da, Amin, cred că o să mai jucăm câteva aici, două, trei, probabil. Ok. Cam atât. Păi și stai așa, cine are punct până acum? Sunt eu, Anușca, Alexa și cu Miaomi. Colțul ăsta de aici. Câte un punct. Mama, astea patru izolatele, gen, suntem puse la colț aici, așa ne-am zonat. Dar legit mă voi ați picat, eu n-am picat izolatele. Doamne, că n-am picat. Da, n-am picat deloc. Nici eu, vreau și eu. Dacă nu vă supărați, fetelor, am și eu problema asta cu not logged in. Intră, fii atentă. Restart la aplicație. Restart la aplicație, ok. Dacă ți-a mers până acum, da, teoretic. Ok, ok. Ar merge restartul. Stai, deci noi avem în colț cea mai bună jucătoare de CS din lume? Da, da. Ea e? Da, da. Ana, ce onoare. It's me. Nu mă știu că la mine Alexa arăta către Miaomi. Ce? Nu, arătam către Ana. Ana, tu ai venit recent în România, nu-i așa? Că tu acum ești aici. Da, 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 am venit de la un... La o Alexa, ce altă parte? Ce altă parte? Așa. Ce altă? Nu, așa. Ce faci? No comment. Mulțumesc! Asta e, la voi, la voi, așa e, scuze. Păi că nu ai parte. Tu așa văd pe altă parte. Gen... Nu, o tu, faceți Alexa, foarte mi-a greșit. Da, nu. Hai. Ia, Tris, vin aici. Sunt gata, da. Tris? Nu, ies foarte chiar. Voiam să fac cu Adriana, ai, tu nu când ajuns să coopereze. Păi Adriana e invers. Așa, păi invers. Da, dar gen trebuie să ne cooperăm în așa fel încât să... Invers. Exact, stai așa, stai așa, stai așa. Da, la mine. Da, da, zici da, că avem da, probleme. Adică așa, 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 cum era înainte, cum era înainte. Mai sus. Eu vă mână invers. Adică, tu faci nimic. Bă, și invers, și invers, și invers. Știi că eu mă uit pe camera, gen... Așa invers, Pistera. Chiar, că de aia... Acum a fost sens. Le faci foarte greșit. Am reușit. Dar acum trebuie să mă uit pe Discord. Dar nu, că pe Discord e la mine la fel, aproximativ toate. Ele ne văd în mirror, Adri, cred. Da. La mine acolo e Adri, încolo e Adriana. De la mine nu are niciun nume. Da, da, ești între două, Adriana, n-a înțeles nimeni care-i care. Nici nu-mi dau seama dacă mi-am imagândit-le pe mine sau nu. Da! Că la mine facem partea cealaltă față de cum sunt eu. Nu știu, la mine îmi pare ok. Și mă uit pe Discord. Și eu tot pe Discord. Hai, dăm go! Let's go! Ți-ai pus fustiță din boscheț, Anușca! Ce Anușca? Tarzan! Ți-ai pus fustiță din boscheț, uite! Din da! Ce bun! Și am și-o pârlă asta după mine, plata asta cu carnivoră. E amuzant că atunci când moare, gen, rămâne acolo. Vreți să ne jucăm și ăla de alergat? Hide and seek. Hide and seek? Eu nu știu cum e, n-am jucat până acum. Da. Merge pe telefon? Ce mai faceți chat? Donde está la biblioteca? Nu puteam să apăs report. Cine era pe task-ul de upload? Era în față la admin, Antonia, nu? Da. Da. Da, era în față la admin, dar mi-a apărut butonul de report. Era în storage. Păi da, dar eu, mie mi-a apărut butonul de report când am venit de sus din cafeterie. Tu făceai upload-ul? Sau fire? Ceva, ok. Deci, acolo am văzut... Am făcut upload și mergeam la fire.
Mie mi-a părut pentru o secundă butonul de report când am intrat în admin, dar după a dispărut și am vrut să ies și ai dat report atunci. Cred că era bug ceva de mi-a apărut, nu știu. Eu eram cu Adri, scuze. Și cu Ana. Cred că amândouă am dat misclick, probabil că am văzut ceva, că am văzut că te-ai dus puțin în jos și o am dus puțin în jos. S-a văzut corpul și pe aia ne-am dus am apăsat în stânga jos, din greșeală. Da, și la fel. Și Ana a fost cu noi în tot timpul ăsta și noi veneam de sus. La electrică cine a fost? Eram în plimbare. Eu am fost cu tine. N-am ajuns până acolo. Am fost la navigație și n-am. Miami? Da. Și te-am văzut pe tine. Eu eram un shield. Hei, Carinu, okay. Să fie asta oare șansa ta să fii impostor? Aș vrea, sincer. Știți că m-am gândit, am zis că cine e impostor experimentat, că au dat lights imediat, nici la început runda au dat lights. Cineva cu experiență, da, supremă. Clar. Păi, cine are videoclipuri pe YouTube? Oh, Antonia, da? Poate. Glumesc. Nu știu, eu dau clip. Da, nu, skip nimic. N-am dovezi. Ce dacă e Carino, o să vedem iară mare corp. Bă. Îi pândesc pe ceilalți, asta dacă nu mor. Fiți atenți, merg așa. Te auzi, Pisi, te auzi. Hai, mă, trebuia să o lași, să veniți. Aolo! A intrat pe ușă! Omul paiangă. Uite-am chat-ul, mă scuzați. Hai, Carinule, fă-mi felul. Oare ia un fi, mă? Mama, am download-ul aici. În cel mai periculos punct. Îl fac în ușă direct. Te pup! Erau aliniate unul lângă celălalt în electrical. În electrical? Da. N-am fost acolo absolut deloc. N-am văzut pe nimeni pentru că eu am fost în medbay să-mi fac chestiile alea de umplut. Și am mers în jos, am intrat în electrical și două body-uri, una lângă alta. Ok, unde erați toate? Eu am fost aproape toată runda în admin, mai era cineva acolo, numai eu. Nu mai știu cine. Eu. Și gen, fix când s-a dat reportul, eram în storage, dar n-am avut treabă cu partea din stânga. Eu eram în O2 și am stat pe acolo cam tot mici. Și eu am fost în apără engine, după aia am coborât, m-am întâlnit cu Miaomi, am fost la electrical, am plecat de la electrical, dar nu erau baldiuri când am fost eu. E probabil că... știi când zic. Păi nu, am plecat eu cu Miaomi de acolo. Nu știu Miaomi ce a făcut. Eu nici n-am intrat în electrical. Eu acum sunt în O2 și am văzut acolo pe Reddish. Unde duce ventul din electrical? Ventul din electric... Medbay. Nu. Doar medbay sau security. Security sau medbay. Security duci, da, security sau medbay. Ah, ok. Deci, din punctul meu de vedere, părerea mea umilă și personală, Trisie cea mai suspectă, că ea a zis că a fost pe acolo. Păi... Nu știu că și-am stat și... cu ea. Da, eu am zis că am stat cu Miaomi. Și... Păi da, și Miaomi a zis Miaomi că n-a intrat în electrical. Ea a zis înainte. Că ea a zis că n-a intrat în electrical, tu ai zis că a intrat și că nu erau body-uri și ea a zis că n-a fost și că a plecat, adică te-a văzut, dar după n-a stat prea mult cu tine. Înțeles. Nici eu așa, nu știu. Oricum n-a ieșit nimeni. Mergi. Aolo, gameplay-ul, Doamne. Să fie aici. Hai că mor unda asta. Morunda asta, că eu mi-mi place să fac conexiuni și mă omoară 100% acum imediat. Stați așa. Oricum îți poți da seama clar. Uite-te la mine ce poziție am, cum fac aici. Ce impostor are poziția asta? Eu direct task-uri fac. Nu știu cine ar putea fi, nici nu... Fac o pasiune să aflu, n-am murit, mă simt perfect. Asta doar dacă o să mor. Atunci dacă mor, atunci e o problemă dacă mor.
Se poate să fie o problemă. Atunci vreau să știu cine m-a omorât. Bine, o să știu oricum cine m-a omorât. Ce faci direct? După oameni, pentru că nu era nimeni în zona aia și am zis, băi, poate s-a dus ceva pe electrical. Deci, ca să înțelegeți, Badi era la intrare electrical. Eu am făcut story jos de tot în dreapta cu frunzele, nu știu ce. Și m-am dus pe electrical, la intrare electrical era corpul și am zis, hai să intru în electrical, totuși poate văd pe cineva și nu era nimeni acolo. Și a venit Tris și m-a găsit dinspre storage, a venit și ea, nu știu de unde. Da, eu am stat cu Adriana, deși a făcut upload-ul în admin, mi-am făcut și eu swipe card-ul. După aia am coborât jos, era și mi-am cred că, nu știu, pe coridor. Și după aceea vă păredici că se duce la body și fix când nu, să vin eu, sunt 100%... apoi electrică, l-o fac că fugi repede sus înspre N-aveam de ce să fug. Nu, ascultați-mă, chiar e foarte important, foarte important. Deci, sunt 100% sigur acum că nu este Tris, pentru că Tris n-ar fi plecat de lângă corp și ar fi venit înapoi. Tris trebuie să înțelegi că eu n-aveam de ce să dau report la body și iar să zic, băi, nu știu cine e. Și de-aia m-am dus în electrică, am vrut să văd dacă e cineva acolo, altfel am văzut că vii, jur că te-am văzut, n-aveam ce să fac, am zis ok, acum mă duc în electrică. Eu nu te-am văzut atât de aproape, că gen n-aveam, te-am văzut foarte târziu. Eu zic că dacă mă votați pe mine faceți o mare greșeală, eu zic să mai așteptați o rundă, eu cred că nu e Tris, pentru că Tris a venit spre corp, deci dacă ea a omorât, n-avea de ce să vină spre corp, ales cineva a omorât și ea ar fi fost... Nu știu, ar fi venit pentru double kill, dar ea a dat report, deci nu cred că este ea, eu nu sunt, așa că sunt alți doi impostori printre noi, eu zic să nu votați pentru că faceți o mare greșeală, promit, uitați-vă în ochii mei, promit că nu sunt eu. Nu sunt eu. Chiar nu sunt eu, deci chiar nu sunt eu, m-aș fi bâlbâit dacă eram eu, chiar nu sunt eu, Tris. Bine, deci pe data viitoare. E fost așa, ia... te cred. Cine m-a votat? Impostorii m-au votat. La revedere, Tris, nu era impostoare, nu era impostor, doamna Reddish, nu era. Deci e clar că e Tris. Haide mă! Ce se aștepta acolo, double kill. Se aștepta acolo, double kill. Plei nebun. Dar am spus acum. Eu cred că e Adri, n-a vorbit deloc toată runda. Deci Adri a câștigat telefonul? Ai două win-uri? Oprim aici? Îl meriți. Dacă vezi, ai fost și cea mai stresată dintre noi, ai fost și mama noastră, ai fost și le-ai făcut toate. Pe bune. Sincer. Pe bune. Te-am lăsat să câștigi ca să Cum adică? Să știi că eu o să mă bag la somn seara asta și o să mă gândesc doar la câte probleme au fost în primele 30 de minute. Doamne. Eu ce să mai zic? Oh my god. Am rezolvat. Ești o jucătoare malefică de Among Us. N-am văzut în viața mea o jucătoare atât de... Eu? Well played. Da, gen, te camuflezi atât de bine. Efectiv, pe nimeni bune. Nu te suspectează niciodată. Pe bune. Da, eu nu mai țin minte ce am zis acum în ultima rundă, dar mi-aduc aminte acum. Eu la cum a sărit, mi-am crezut că ea a fost. Că zis, da, it's enough for me. Păi când am văzut că te, când începi așa să zici să turui, atunci eu am zis chiar, că asta e de ajuns. Chiar am trecut pe lângă corp, dar care era sensul? Iar îți dau report și nimeni în jur să zic, deci, da, nu e nimeni. Gândiți-vă că atât de mult vorbea Reddish încât tot chatul meu era, e Reddish, eram, nu-i Reddish, că nu mi-a dat ea omorul. Încerca să-ți iau apărarea. Da, erau două persoane, puteți să fie celălalt impostor. Da. Da. Ah, foarte drăguț. Vreți dacă e să jucăm hide and seek? Am putea să facem asta? Eu mai am timp doar de o mini-rundă, dacă mai de 5 minute. Da, și eu la fel. Sau să povestim 5 minute? Vrei să vorbim despre ceva? Să povestim 5 minute. Nu, haideți să povestim cu Ana. Ce ziceți? Să vorbim cu Ana. Hai bine. Ana, că e aici cu Ana. Ana, hei. Vreau să avem toate întrebările. Bună, Ana. Ana.
În primul rând, I mean, am apucat să mai fac asta, dar din partea mea și probabil din partea tuturor vrem să te felicităm pentru toată performanța pe care a avut-o în ultima perioadă și în ultimul an și nu cred că ți-am zis eu asta personal. Dar eu nu prea mă uit la CS competitiv, dar pentru tine special mă uit la highlight-uri cu tine sau din meciurile tale. Și dacă mai poate să mai postează undeva că joci, mă uit pentru că mi se pare fenomenal. Mi se pare absolut Adri a câștigat două meciuri. Și chiar merită să ia telefonul. Gata, explicați, Ana, vrei tu să vorbești puțin despre ce s-a întâmplat, că mulți nu știu. Adică ce premii ai primit, să povestești puțin ce s-a întâmplat. Desigur. În primul rând vreau să vă mulțumesc vouă, fetelor, pentru că mi-ați oferit oportunitatea asta să ne întâlnim, să ne cunoaștem mai bine astăzi. Chiar apreciez tare mult. Vă mulțumesc, Adri, pentru cuvintele frumoase și pentru susținerea ta. M-ai atacat așa direct pe inimă cu vorbele tale. Să știi că am mai zis-o pe stream de vreo 3 ori. Aveam speech-ul ăsta pregătit. Și ca să explic mai ok în legătură cu ceea ce am făcut și despre ce se vorbește majoritatea oamenilor acum, au auzit de-abia despre mine. Chiar la începutul anului am primit premiul pentru cea mai bună jucătoare de Counter-Strike în Suedia. Și bravo! Felicitări! Felicitări! Și felicitări. Am fost nominalizat împreună cu anumiți jucători de Liga 1, cum ar fi Simple, nu știu, Brokey și așa mai departe. Cred că am invitat-o din greșeală pe un server pe Ana. Erai prea entuziasmată. Și a fost o onoare, vă dați seama, a fost o onoare să fiu nominalizat acolo, să câștig acest premiu și... Cum ai spus și mai devreme, cred că ai spus tu, Adri, că m-am întors înapoi în țară. Am fost în Katowice, la un campionat acolo internațional și unde am făcut această performanță de a câștiga încă un trofeu. Da, nu știu ce să mai zic despre mine. Deci mă fac deja roșie, nu mai știu. Uite, cred că e foarte important, probabil, așa o întrebare, dacă poți să ne spui cum arată o zi din viața ta atunci când ești plecată. La cantonament, la antrenamente? Da, cantonament, la antrenamente. În general la bootcamp-uri, așa le spunem noi, bootcamp-uri. Avem un program strict unde avem un număr strict de ore, în jur de 8-9 ore în fața calculatorului. Vă dați seama că avem în acest timp niște pauze de masă, de făcut exerciții fizice, timp de vorbit cu psihologul în caz că avem niște probleme personale pe care noi trebuie să le facem să dispară. Creierul nostru fiind instrumentul sau arma secretă în jocul nostru, trebuie să avem o minte limpede și să nu fim afectate de anumite chestii. Și da, foarte multă seriozitate la bootcamp-uri, foarte multe antrenamente, antrenamente individuale, de teorie și așa mai departe. Mulțumim! Și eu vă mulțumesc foarte mult. Mai are cineva întrebări? Eu pot să mai scot până mâine. Da, eu cum arată? Oh my god, toate cred că... O să fie prima dată când o să particip la un concurs în România? Nu. La ESF în august. La ESF în august. Da, la ESF o să particip cu echipa națională. O să fiu foarte, foarte, nu știu, emoționată că eu, locuind în Iași și să fiu acolo, de exemplu, să reprezint țara, mereu a fost o onoare pentru mine și nu vreau să plâng de față cu voi, așa că o să mă Dar am participat la începutul carierei în anul 2015, am participat în România, cred că a fost la Dreamhack. Când s-a făcut Dreamhack-ul în București, am participat, dar nu a fost un campionat mare, cum ar fi ESF sau alte campionate, era unul local. Stai, câți ani aveai atunci? Aveam, cred că nici măcar 16 nu aveam. Wow! Deci, long time ago, mulți ani. Ai reușit să ansamblezi o echipă de fete pentru națională? Mă gândeam, momentan nu este 100% nimica făcut sau planificat. Eu, pur și simplu, având în vedere că am participat și anul trecut, mă gândeam să fie același line-up, dar nu este nimic confirmat, să zic, 100% pus, nu știu, pe foaie, dar suntem echipa asta. Eu am o întrebare.
Eu, ca să zic așa, offline, YouTube, sunt psiholog și mă interesează foarte tare să văd cum a fost, cum te-a impactat pe tine, cum zic, faptul că ești femeie în industria asta, din propria experiență. Vorbind despre această chestie în legătură cu acest bully sau hate, da, îți dai seama că am fost afectată la început. Cred că și în viața generală, în viața personală, nu doar în domeniul ăsta de e-sports, ne întâlnim cu acest bully hate sau că, vai doamne, sunt fată și nu am voie să fac acest lucru sau nu sunt menită să mă joc Counter-Strike și așa mai departe. M-am întâlnit cu persoane de genul acesta și la început a fost greu să nu am acest blocaj sau să mă simt foarte afectată, dar pe parcurs chiar am vrut să le demonstrez persoanele respective că da, și eu pot să fac acest lucru și eu, chiar dacă sunt fată, și eu pot să câștig un campionat și eu pot să reprezint țara și așa mai departe. Super, mersi. Mulțumesc și eu. Nice. Încă o întrebare. Cum e, te-am mai întrebat asta puțin și am avut o discuție despre asta, cum e să ai o echipă cu încă 4 fete? Mi se pare că e așa puțin o provocare. Mi se pare că trebuie să fie o sinergie foarte nice între voi și mi se pare că tu și cu echipa ta, prin câte premii ați avut, există gen o prietenie în spate. Ana și cu echipa ei nu pierd, aia e chestia. Da. La modul că... Ce se întâmplă? Câte bune prietene sunteți? Păi, pentru mine personal... Când crezi o echipă trebuie să ai și cum ai spus tu, să ai o sinergie, să ai un chemistry. Consider că dacă nu te înțelegi cu persoana respectivă, nu prea poți să faci performanță, nu poți să te conectezi, să cunoști persoana atât de bine încât să, nu știu, să ai încredere. În primul rând trebuie să ai încredere foarte mare în colegii tăi că da, dacă spune persoana respectivă acea chestie, trebuie neapărat să o faci. Deci încrederea este numărul 1, sinergia la fel. Și da, pentru mine echipa pe care o am sunt de foarte mulți ani, de mai bine de 2 ani cu, nu cu line-up-ul exact chiar acum, dar de exemplu cu Vilga și cu Tori sunt din anul 2020 și eu le consider ca a doua familia mea, deci noi nu avem secrete, ne ajutăm în viața personală și nu știu, mă bazez 100% pe ele. Cute! Foarte frumos. Oh my God. Bine, abia aștept să-ți mai văd următoarele competiții. Ce urmează pentru tine, Ana? Ce urmează? Chiar peste câteva zile o să plec în Emirate. Avem Girl Gamer Festival World Championship wow. În Bahrain. Și o să mă duc mai întâi în Abu Dhabi, la sediul nostru de la Enigma Galaxy. Și o să ne întâlnim cu fetele acolo și o să ne pregătim pentru Girl Gamer. Chiar peste câteva zile, deci eu imediat plec, iar plec din țară. Iar o să apară pe Instagram story-urile alea din aeroport, nedormită de nu știu câte ore. Doamne, sper să nu să-ți pierdă bagajul. Nice. Doamne, da, doamne, sper să nu se mai întâmple că a fost dezastru ultima oară, vă spun sigur. Deci mă rog de fiecare dată de acum să nu pierd avionul și să nu-mi pierd bagajul. Astea sunt chestiile cele mai importante pentru mine. Da, îți place să călătorești, adică îți place să zbori cu avionul, te simți confortabil să zbori atât de des? Da, sunt obișnuită, de la 16 ani călătoresc și merg la competiții, deci deja a devenit o, nu știu, ceva comod să călătoresc, chiar îmi place, mă relaxează să călătoresc, să văd oameni noi, locații noi și așa mai departe. Asta e super bine. Cum te relaxezi? Asta e o întrebare foarte bună. Nu se relaxează. Nu prea. Da, adevărul e că nu prea mă relaxez. Deci mereu sunt așa ca o baterie, ca un Duracell, mereu mă mișc de colo-colo, mereu plec. Deci mereu, nu știu, îmi place să călătoresc, să fac anumite chestii. Nu pot să stau pe loc, deci știu foarte bine că nu pot să stau pe loc. Ca să îți răspund la întrebare, nu știu, îmi place foarte mult să-mi petrec timpul cu familia în general, pe lângă joc, și să îmi petrec timpul cu animalele mele. Sunt o mare iubitoare de animale și cred că astea sunt chestiile pe care le fac eu în afara CS-ului. Am o întrebare. Te focusezi numai pe competitiv sau faci și stream și content și videouri? Crezi că e greu să le faci pe amândouă? Trebuie să fii 100% focusat? E greu pentru că când ajungi la un anumit nivel, nu mai poți să... Cel puțin pentru mine, chiar și când fac stream, iau toate lucrurile în serios și am așa o mentalitate de...
nu știu, champion. Nu pot mai să Mihai, pierd, eu aș întreba o, dar competițiile de fete sunt pe HRTV, doar că nu sunt atât de multe. Și, nu știu, dacă, adică, dacă știi, dar sunt așa e ca puțin șraud, deci, prost să întreb chestia asta. De ce citești eu niște comentarii și... De ce nu au mergem mai multe pe HRTV? Că nu sunt atât de multe competiții pe HRTV. Cam asta e. Întrebări? Mulțumim, Ana, by the way, că ai fost foarte bună să cunoști cine a răspuns. L-ai răspuns la tot? I'm trying my best. În afară de bullying-ul de care, prin care ai putut să treci, ai mai avut vreun alt impas în, în toată viața asta de jucător de CSGO și dacă da, gen, cum ai trecut peste? Am avut să zic așa, tot un impas, o dezamăgire sau eram la un punct în care chiar eram foarte tristă că cariera mea se va încheia. A fost în anul, când a început pandemia, la mijlocul anului 2020, când am pierdut cam 80% din numărul de jucătoare de pe tot globul. Nu se mai făceau campionate și majoritatea fetelor au decis să meargă la alte jocuri, cum ar fi, nu știu, League of Legends, Valorant și așa mai departe. Și am suferit foarte mult, numai eu și cu numai echipa mea și încă vreo două echipe au mai rămas în scenă, jucând anumite campionate, nu știu, nu așa de importante, campionate pe care le prindeam noi așa de colo-colo. Și pot spune că a fost un breaking point pentru mine, a fost ceva ce chiar mă rugam, știi, mă rugam chiar, nu știu, în fiecare zi să pot să mai ria la campionate, să pot să mă joc cum mă jucam înainte. Și uite ce întorsătură au avut lucrurile, vezi? Ana, ai vreun idol? Un idol? Da, întreabă cea tu. Cineva pe care admiri? Momentan, nu. Cred că cu cea mai mare, nu știu, to be honest, cred că singura persoană care mi-a fost idol a fost mama mea. Din păcate a decedat acum mult timp în urmă și da, ea a fost singura persoană pe care am admirat-o și mă uitam, nu știu, de sus. Îmi pare rău. Îmi pare rău că nu vreau să întristez pe toată lumea, vă rog că ascundeți-vă, nu știu, nu vreau, chiar n-am vrut să aduc în discuție chestii nasoale. Pentru mine e ceva uitat și n-am vrut să vă întristez. Îmi pare rău. Dar n-am vrut să mint, știți? Nu vreau să spun, da, persoana este idolul meu, nu, chiar eu nu sunt o mincinoasă, chiar mi-a fost foarte greu să mă joc astăzi alături de voi. Mulțumesc lui Dumnezeu că n-am fost impostor și că n-am fost, mi-a dat disponere, că mi-este foarte greu să mint. E în regulă, Ana. E în regulă. Cum a fost... Întrebare rapidă. Cum a fost primul win? Cum te-ai simțit când ai câștigat pentru prima oară la un campionat? Nefăcând referire la DreamHack, scuze. Cum te-ai simțit la prima, la prima competiție mare? Aveam, cred că, foarte mari emoții. Cred că mâinile mele se mișcau așa în continuu. Primul meu campionat foarte mare a fost în 2020, primul Gărgemăr, dar a fost Gărgemăr Festival în Dubai în 2020 și a fost chiar primul meu trofeu mare pentru mine și pentru echipa mea, a fost ceva foarte mare. Chiar atunci am primit și oportunitatea să intrăm în Galaxy Racers, Nigma Galaxy, care este acum. Și nu știu, nu vinea să cred, eram într-o stare de șoc. Eram pe scenă și mi-au dat trofeul în mână și eu stăteam așa ca la poze. Dar eu în capul meu nu am realizat că, da, uite, asta s-a întâmplat pentru prima oară, am câștigat. În capul meu nu, era altă poveste. Eram în șoc. Ce tare, acum nu mai ai aceeași reacție când vine trofeul după trofeul, Ana. Asta știi cum se el. Dar tu acum ai și un trofeu în țară, nu-i așa? Că... Zile povestea cu înghesuitul trofeului în bagaj. Norocul meu acum la Katowice e că aveam două trofee la mine, deci gândiți-vă că aveam două trofee și mă gândeam cum să pun trofeele astea, că arunc haine, arunc papuci, arunc nu știu, că trebuie să le pun să le car. Norocul meu că a fost familia mea acolo, au mers chiar cu mașina să mă susțină în Katowice, mătușa mea. Și am avut norocul să le dau trofeele, să le duc acasă, pentru că eu nu aveam acea posibilitate. Chiar am zis, Doamne, ce mă fac?
am avut un singur trofeu pe care l-am luat și l-am ținut tot timpul, gândiți-vă, din chiar Gargamer-ul din Dubai, gândiți-vă că eram cu trofeul peste tot. Mai era fix când noi avea Simona Halep un campionat de tenis în Dubai și toată lumea, erau foarte mulți români, deci eu am venit cu români acasă, foarte mulți, și toată lumea m-a întrebat, ce cu trofeul ăsta? De ce îl porți în mână? Era atâta trofeu, deci era mega imens. Și l-am purtat în mână. Două aeroporte l-am putat în mână, deci tot drumul ăla. Nu s-au zis nimic, de fapt n-aveau ce să zic oricum. Probabil s-au uitat așa puțin dubios la tine. Au fost unde l-am pus, cred că se gândeau de unde l-am luat, ce am făcut cu el. Dar nu, am avut foarte mare grijă, deci și când l-am pus jos, m-am zis, Doamne, să nu-l pierd, Doamne, să nu uit de el, deci l-am purtat tot timpul cu mine, ca până acasă. Ce nice. Yeah, cam atât a fost tot din partea mea. Zicea cea doi, spune că și tu ești în Galaxy Racer și am zis, a, cred că știi. Știu. Ce ne-au nimerit, da, foarte frumos. O să mergem în Saudi în iulie, la festivalul ăla. Gamers 8, cred că e de ce, nu știu dacă ești de CS. Nu cred că este de CS, dar sper dacă, de exemplu, mă cheamă ca, nu știu, guest, chiar m-aș bucura să fiu acolo. Vine asta pare sufletul. Deci, uitați-vă, vă rog. Da. Miau mi-are câine. Pupă, da. Gen, are cățel. Și eu stau și mă uit la de ceva. Are cățel, îi mărcă degetul. Ah, ce cute. Da. Ce bebeluș. Ce cățel. Ce cățel. Ce nervos. Are puțin grumpy, da. Da, un pic grumpy. Un pic. Mamă, dacă asta e o pisică grumpy. Don't do that, bro. Don't do that. Mi-a scris cineva în chat, e pisică, Alexa. Mersi. Mersi. Mersi mult. Mersi, Carina. Mă chinuiam să mă scot de pe push to talk, de-aia nu ziceam nimica. Nu, nu e un moment bun deloc. Te-ai vedea vreodată jucând într-o echipă de băieți? Eu? Da. Sincer, eu chiar aș vrea să ajung la un nivel. Dacă e să fiu sinceră cu toată lumea și cu mine însumi, nu mă simt pregătită să fiu la nivelul la care îmi doresc, să fiu la, nu știu, să mă compar cu Simple sau, nu știu, să mă compar cu echipe de tier 1. Încă nu sunt acolo, mai am de muncit. Dar sper până la sfârșitul carierei mele, cine știe, poate pot să sparg bariera asta între scena feminină și cea masculină, este unul dintre golurile mele. S-a făcut până acum sau? Imediat o să întreb, dragă mea, dacă mai aveți întrebări pentru Ana, să mi le puneți. Nu a existat o fată. Oricum, Adri Vombi o cheamă, măruță. E fata din stânga. Succes! Nu ai să te susținem. Ana, ești atât de modestă! Ești foarte modestă, e foarte drăguță. Da. Oricum, pentru mine ești acolo foarte sus. Pentru mine nu contează Simple. Whatever, Ana. Cine-i Simple? Whatever, nu-i da, Ana, cine-i bravo. Simple, da. Cine-i Simple ăsta, domnule? Nu, veni lapsus, mă. Bun, atât, fetele. Yes. Cred că ar fi timpul să încheiem și noi aici. Vă mulțumesc foarte mult tuturor. Nu cred, Alex, că ai spus o sinergie extraordinară cu echipa. Mulțumim și noi. Adri, când faci giveaway cu telefonul? Cel mai probabil marți sau miercuri. Adri, vă îmbu pe Instagram să vă înscrieți la giveaway. Da, să mergeți exact să-i dați follow. Ce trebuie să faceți, da, exact. Să vă înscrieți. Mulțumesc frumos. Și vă mulțumesc foarte mult pentru meciuri și noi rămâneți să mai auzim aici pe conferință puțin. Hai să rămânem toată noaptea, vreți? Vreți să rămânem toată noaptea? Vreți să stăm toată noaptea aici? Party? Putem? Da, putem, nicio problemă. Bun, fetelor, vă mulțumesc foarte mult și în ultimul rând vreau să vă zic tuturor felicitări pentru ceea ce faceți și multă baftă mai departe tuturor. Mulțumim la fel. A fost super fun. Chiar a fost. Pa. Nu știu pe ce parte ar trebui să zic. Ok, bun. Ok, gata. Bun. Puilor, eu o să vă părăsesc, vă mulțumesc foarte, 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 foarte mult că ați fost alături de mine.
astăzi și alături de fete și le mulțumesc și lor că s-au jucat cu noi. Pe voi vă informez încă o dată că anul acesta, în perioada 15-17 octombrie, aveți în descriere link-uri către biletele la Bucharest Gaming Week, care va avea loc pe 14-15 octombrie la Palatul Parlamentului. Aveți bilete liber la prețuri super mici. Aveți, dacă achiziționați absolut orice produs din seria 23, cum e aici pe ecran, S23 de la Samsung, primiți 4 luni de YouTube Premium, 100% gratuit. Eu vă mulțumesc foarte mult, nu uitați și de cardul George. Aveți absolut totul în descriere. Fetele toate care s-au jucat cu mine sunt niște frumoase. Voi sunteți niște frumoși că ați stat aici alături de noi până acum și că v-ați uitat. Dar nu la mine pe Instagram o să fie. A, Instagramul câștigătoarei. Dacă mă urmărești pe mine pe Instagram, o să postez eu la story. O să postez eu la story. Dacă mă urmărești pe mine, alexa.tvv sunt. O să vezi la mine la story, o să pun postarea lui Adri. În momentul în care o să o facă, că pe Instagram o să se facă giveaway-ul, o să pun eu postarea pe Instagram și o să vedem, o să vedeți acolo, bine? Îmi cer scuze că am sorbit, dar nu mai puteam, era o sete de simțeam că nebunesc, adică pe bune. Nu mai puteam, de unde atâta? De unde atâta? Seară frumoasă să aveți și voi, le mulțumim încă o dată celor de la Samsung că ne-au dat posibilitatea să ne jucăm, a fost super mișto, până m-am prins și eu că m-am jucat vreo 2-3 meciuri, până m-am prins și eu că Husa, ăsta e telefonul meu, by the way, nu mai pot fără el, îl iubesc, cum s-ar zice. Aveam ditai husoiul și de-aia nu mergea, din cauza acestei huse nu mergea să se vadă. Le mulțumim pentru premii, le mulțumim foarte, foarte mult, îi mulțumim lui Adri că a fost super implicată și că ne-a dat Aolo! Știți care este problema? Că acum o să-și ia Ana la revedere de la voi, pentru că nu mai știu să mai fac chiar camera asta pe Discord aici să se vadă. Vă mulțumesc! Gata, ok, bun! Ok, bun, am revenit, sunt tot eu, bună, salut! A fost magie, a apărut Ana, a fost magie! V-ați prins? Magie. Ce faci, mamă, Dictone? Ciao, Leo, salut! Noi ne vedem mâine. Cred că mâine după ce vin de la sală. Sau dacă nu ne vedem mâine, că poate cine știe cum o să mă simt după sală. Dacă nu ne vedem mâine, ne vedem marți, bine? Și nu uita să verificați descrierea acolo pentru absolut iar apărut Ana. Ce se întâmplă? Ok, bun. Eu vă voi părăsi, vă mulțumesc foarte, foarte, foarte mult, le mulțumim și tuturor sponsorilor noștri, mulțumim Samsung, mulțumim Gaming Marathon, vă pup, la revedere, seară frumoasă să aveți puiilor și să vă dea Dumnezeu doar bine. Și ne auzim pe Instagram unde o să vedeți acolo concursul. Pupi, pa! Stați așa! Ia! Așa mă să fie Ana! Gata! La revedere! Pupi, pa!